Vreau în primul rând să vă mulțumesc tuturor că ați venit astăzi la Masterclass și vreau să vă spun că sunt mândru că domeniul IT trezește atât de mult interes în rândul tuturor și vreau să vă spun că Masterclass-ul de astăzi face parte dintr-o serie de Masterclass-uri Tech Academy. Până acum noi am făcut Masterclass-uri pe tematici ca Python, SQL, DevOps, Manual Quality Assurance și data asta vrem să facem despre testarea automatizată codeless. Iar săptămâna viitoare vom face pe PostgreSQL. Eu de obicei întreb oamenii dacă au auzit vreodată de Tech Academy când vin la webinare, dar de data asta, pentru că mulți dintre voi ați fost la webinarul trecut de Manual Quality Assurance, vreau să vă întreb dacă ați fost, puneți unul în comentarii, dacă nu ați fost, atunci zero. Așa, să vedem. Oh, super, chiar foarte mult ați fost la... Super, câți de unu. Ok. În primul rând fac o mică prezentare despre Tech Academy. Vă spun câteva cuvinte. Cine suntem noi, în primul rând? Noi suntem un proiect care se ocupă de programe de formare a specialiștilor în domeniul IT și ghidare în carieră. Noi încercăm să facilităm integrarea noilor profesioniști pe piața muncii și în dependență de talentele individuale acestor, desigur și raportat la necesitățile angajatorilor care sunt pe piață. Cum facem acest lucru? Aș spune simplu, noi organizăm, spre exemplu, ateliere cum este cel de astăzi pentru cei entuziasmați în domeniul IT și desigur facem și programe, cursuri de instruire pe diferite direcții de carieră. Management, programare, securitate cibernetică, testare, data science, web development și multe altele. De menționat faptul că noi colaborăm și cu companiile IT și pentru a aduce maxim valoare participanților noștri. Ok, hai să vorbim un pic despre programa atelierului, cum va fi astăzi. Pentru început, speakerul atelierului va povesti un pic despre profesia de inginer QA și testarea automatizată, iar ulterior va prezenta instrumentul Test Project. După ce va face această mic demo, hai să spunem, va fi și între sesiunea de întrebări-răspunsuri, feel free să dați întrebări, cam asta vreau să vă spun. În primul rând, dacă vreți să dați întrebări în timpul atelierului sau credeți că este momentul să vă discută despre ceva, atunci scrieți în chat sau dacă nu puteți ridica mâna, sper că toți știți cum se ridică mâna pe Zoom, dacă este cineva care nu știe, pot să demonstrez. Așa, număr până la 5. Hai, ridicăm toți mâinile să văd cât mai multe mâini ridicate. Ok, hai. Ruchi ver. Ok, deci mânuțele știm să ridicăm. Deci dacă credeți că Andrei vă spune, adică va avea un anumit subiect și credeți că vreți să interveniți, ridicați mâna, Andrei își termină gândul și ulterior el va merge spre întrebarea voastră. Deci, Andrei, ai legătura? Mersi, Dumitru. Sper că mă aud foarte bine, dar dacă mă aud prost, îmi spuneți și eu corectez asta. Măcar ridic o mână ca să înțeleg dacă este ok. Andrei, super, se aude bine. Bine, mersi frumos. Deci, cumva, Dumitru, deja v-a spus tot secretul. Noi urmează să vorbim despre Codeless Automation Testing. O să încerc să fiu un pic mai formal și o să adaug detalii despre cum va decurge masterclass-ul de astăzi în cadrul agendei. Până atunci îmi permiteți să vă rog frumos să fac share screen. Yep. Ok, super. Deci cumva vreau în primul rând să mulțumesc organizației Tech Academy pentru oportunitățile care le-au pus la dispoziția mea până în momentul de față și nemijlocit pentru faptul că astăzi îmi permite să ajung la voi cu cunoștințele pe care le-am eu, părtășându-le și asta cumva aducând valoare și mie și sunt sigur că o să vă aduc în continuare și vouă valoare. Pentru cei care nu mă cunosc, mie îmi spune Andrei Secu, activez în momentul de față în calitate de senior QA, engineer, în cadrul companiei Code Factory, astăzi fiind de fapt și prima zi, m-am format în calitate de specialist în cadrul a două companii internaționale, este vorba despre Endava și nemijlocit Amdaris, unde am acumulat o experiență de mai mare sau, hai să spunem, mai bună de 4 ani de zile. În tot acest timp am activat atât ca junior QA engineer, automation engineer, cu un nivel de responsabilități mai reduse și totodată am avut situații când eram responsabil de toate procesele de testare din cadrul proiectelor. Pe parcursul perioadei date am reușit să ridic certificatul de ISTQB,
și totodată activând și în sfera de test management, am considerat veritabil să fac și certificări de Scrum Master și nemijlocit Product Owner. Oferite s-au pus la dispoziție de către organizația Scrum. Deci astăzi noi urmează să vorbim despre automation testing pe bază de codeless. Succint asta însemna că să facem testare automatizată fără a cunoaște procedurile de scriere a codului, fără a cunoaște niciun limbaj de programare. Este o chestie destul de importantă pentru cei care fac manual testing și nu au posibilitatea sau timpul disponibil pentru a învăța coding. Este foarte util pentru cei care nu au timp la dispoziție pentru a automatiza sau pentru a pune la punct soluții de testare automatizată și nemijlocit este util pentru cei care încearcă să facă boost la cariera lor, să-și schimbe profilul din testare manuală în testare automatizată. Cumva astăzi o să încercăm să ne axăm pe ceea ce s-a făcut data trecută, totodată nu ne vom limita și o să încercăm să traversăm la mai multe flow-uri de business. Ca să fim corecți, am încercat să schițez o agendă alcătuită din 6 puncte. Primul fiind o introducere în care o să vorbesc la mod general despre dezvoltarea proiectelor software și nemijlocit o să vorbim un pic despre esența testării produselor software, după care vom introduce partea de testare automatizată codeless, ce reprezintă și, în simplu spus, cum se mănâncă. Urmează să vorbim despre aspecte legate de instrumentul Test Project, care de fapt este și subiectul principal al prezentării de astăzi. După ce vorbim despre aspectele teoretice, o să mergem și o să facem o demonstrație practică a instrumentului, ca la final să avem o sesiune mai lungă de întrebări și răspunsuri. Asta înseamnă că dacă în timpul prezentării o să apară careva întrebări, o să vă rog foarte frumos să le notați sau să le trimiteți în chat. Iar ulterior, la finalul prezentării, Dumitru o să mă ajute să le selectăm astfel încât ele să nu fie duplicate și nemijlocit o să răspund la fiecare dintre ele. Partea bună a lucrurilor este faptul că avem suficient timp la dispoziție ca să răspundem la absolut toate întrebările. Deci nu suntem limitați în timp, o să stăm până la final și o să răspundem la toate întrebările. Dacă aveți întrebări legate nu tocmai de codul sau automation testing, la fel ele sunt binevenite, o să le răspundem și pe acestea. Nemijlocit vorbim despre partea de transfer către disciplina de testare sau cum ar fi mai ușor să devin un specialist în domeniul testării automatizate sau testării manuale. Cred că putem începe și prima secvență o să fie legată de introducere. Deci aici am pus și un citat destul de interesant, care spune despre faptul că cea mai bună matematică care poți să o ai este cea care îți permite să calculezi costul sau mai bine, da, costul deciziilor curente. Mai bine spus, este cele mai bune abilități sunt cele de a determina sau mai bine spus, de a identifica soluțiile și a lua deciziile cu privire la soluții pe care urmează să le implementăm, astfel încât să avem un randament maxim în ceea ce privește timpul nostru. Când vorbim despre dezvoltarea proiectelor software, o echipă se conduce pe un plan general, numit adeseori și SDLC. Independent de cadrul proiectelor, noi avem SDLC alcătuit din 6 etape, din 7 etape și așa mai departe. Echipele folosesc diferite metodologii pentru a dezvolta proiectele lor, iar una din faze se numește, de fapt, testarea produsului. Odată ce acesta este dezvoltat ca cod, produsul necesită a fi testat astfel încât utilizatorii finali să nu se ciocnească cu situații neplăcute când produsul nu funcționează cum ar fi trebuit să o facă. Mai rău este atunci când produsul și aduce daune, atât clientului cât și utilizatorilor finali. O calitate sporită a produsului îmbunătățește imaginea business-ului și totodată și plăcerea de a utiliza software sau produsul de către utilizatorii finali. La fel, în acest slide puteți observa și alte beneficii care sunt urmărite prin calitatea produselor. Deci, testarea în cadrul proiectelor, cel mai multe ori, se face manuală. De aceea, eu cred că ar fi corect să vorbim despre esența testării manuale. Succint vorbind, sau definiția pe care o prezint eu atât în cadrul cursurilor pe care le predau la Tech Academy, testarea este, de fapt, un set de proceduri de verificare și validare a produselor software. Prin verificare avem în vedere faptul că acționăm asupra produsului software și încercăm să identificăm care sunt momentele funcționale ale acestuia, iar la nivel de validare avem în vedere că încercăm să stabilim dacă rezultatul așteptat este identic cu rezultatul pe care îl primim noi pe interfața utilizatorului sau chiar și la nivel de API. Atunci când vorbim despre testare manuală, vorbim despre un ciclu întreg, la fel ca și în partea de SDLC, Software Development Lifecycle. Aici, de fapt, avem 6 etape bine definite, iar una dintre ele este scrierea testelor. Când vorbim de testare manuală, scrierea testelor are loc prin intermediul unui instrument de test management.
data trecută împreună cu colegul meu. Voi ați reușit să scrieți un set de test case-uri în raport cu aplicații care poartă numele de Coffee House, dacă nu greșesc. Respectiv, scopul masterclass-ul de astăzi o să fie să automatizăm acele test case-uri și totodată să ne dedicăm și alt flow-uri pe care am putea să le automatizăm, în cazul în care ne rămâne timp. Privind mai de sus, calitatea produselor este influențată în principiu de către trei factori de bază. Este vorba despre timpul necesar pentru a asigura calitatea, costul și nemijlocit, care sunt scopurile față de calitate. Deci, reieșind dintre aceste factori, se determine nivelul de calitate al produsului și se iau deciziile cu referință la calitate. Uite, în acest moment, analizând foarte atent aceste trei, aș spune eu, variabile, putem spune că o soluție eficientă ar fi testarea automatizată codeless. De ce? Deoarece la un anumit moment dat, volumul care necesită a fi testat în raport cu aplicații crește exponențial. De ce? Deoarece la versiunea numărul 10 a unui produs software, pe lângă faptul că trebuie să testăm ceea ce a fost adăugat ca parte nouă în cadrul ultimului build, adică ultimului release, trebuie să ne asigurăm că ceea ce a fost adăugat până acum, s-a dezvoltat până la release-ul numărul 10, nu s-a deteriorat. Acest pachet de test case-uri ar fi numit regression testing sau pachet de regresie, care ne asigură că ceea ce a fost dezvoltat până acum nu a fost deteriorat. Într-un mod normal, dacă s-ar face chestia asta manual, ar lua foarte mult timp. Iar la versiunea probabil 20 a aplicației, în release-ul numărul 20, timpul acordat pentru execuția tuturor testelor de regresie ar crește, hai să spunem, x10 probabil, sau chiar și mai mult. Deci, neavând skill-urile necesare sau neavând suficiente resurse financiare pentru a implementa o soluție de testare automatizată completă, care prevede și scrierea codului, putem apela la instrumentele de testare automatizată codeless. Ele sunt destul de multe. Deci, esența testării codeless este, de fapt, automatizarea procedurilor de testare, pur și simplu fără a cunoaște ce e scrierea codului sau prin limbaj de programare. Este același automation, în spatele lui stau aceleași principii de testare automatizată. Însă aceste principii sunt cumva deja scrise de către niște ingineri cu mai multă experiență și redat prin intermediul unei interfețe UI. Deci astăzi, cu ajutorul instrumentului nostru Test Project, o să apelăm la această interfață UI pentru a automatiza acele flow-uri care au fost scrise de către colegul meu în lecția trecută. La nivel general, când vorbim despre codeless automation testing, sau mai bine spus, când vorbim despre testare automatizată, avem în vedere automatizarea sau scrierea scenariilor prin intermediul instrumentelor de playback și record. Totodată putem să refolosim secvențele de cod deja implementate, astfel încât să reducem volumul de lucru pentru implementarea lor. Aceste aspecte pot fi întrunite în cadrul unui automation framework, care inclusiv este dezvoltat în cadrul cursurilor pe care noi le facem. Și nemijlocit, la un nivel mai avansat și totodată care ușurează lucrul, ar putea fi tratate aceste situații sub forma unui codeless automation framework, cum este instrumentul nostru Test Project. Test Project este o resursă gratuită care a apărut recent pe piață. Deci este gratuit și permite stocarea informațiilor în cloud. În momentul de față, fără a scrie niciun e-mail către administrația acestui sau managementul acestui instrument, noi primim 15 GB de memorie disponibil pentru stocarea testelor noastre și rezultatele pe care le obținem. Totodată, dacă tu dorești să obții un spațiu mai mare, poți scrie un e-mail și acesta este extins până la 100 GB. Nemijlocit, dacă ai nevoie de mai mult spațiu, mai faci apelări și acest spațiu se extinde. La nivel general, în spate la Test Project stă o soluție de testare automatizată simplă, care este construit pe baza principiilor de programare. Are în spate și design patterns, și solid, și alte principii care sunt cunoscute pentru developer. Dar pe noi asta nu ne interesează, deoarece vorbim astăzi de testare automatizată fără cunoașterea principiilor de coding. Pentru execuția, hai să interpretăm testelor automatizate în raport cu elementele web a unei pagini, se folosește Selenium WebDriver. Acesta este stocat în intermediul sau în cadrul unui test agent. Despre el urmează să vorbim în cadrul demonstrației practice. Pentru a face asta, o să încerc să opresc screen share și o să pun pe alt ecran. Dar o clipă.
Deci, nemijlocit, acum trecem la demonstrația practică. Sper că vedeți bine ecranul meu. O să selectez aici browser, deși nu este important. O să fac o căutare simplu cu numele Test Project. Deci platforma este deschisă primul rezultat al căutării mele. Atât timp cât noi nu am făcut login pe pagina de Test Project, putem observa lucrurile disponibile până în acest moment, adică prezentarea generală a instrumentului. Se diferențiază Test Project față de alte instrumente Codeless prin faptul că are documentație foarte bine pusă la punct. Deci dacă apăsăm butonul Doc, aflat în grila principală a meniului, putem observa aici un set de informații care sunt utile inclusiv pentru începutul unui proiect în cadrul acestui instrument. Primul lucru care trebuie să-l faci ar fi să vă înregistrați. Deci eu o să fac skip la acest pas, o să trec peste el, deoarece deja am făcut-o de multiple ori cu diferite accounturi. Asta însemna să apăsați butonul de fapt Create an Account, după care introduceți datele voastre și faci Sign Up. Mai simplu ar fi să utilizați un third party services, cum ar fi Google sau Microsoft Emails Account. Deci durează chestia asta în jur la 2-3 minute maxim. După asta, dumneavoastră deja aveți acces la platformă, adică puteți accesa contul dumneavoastră de Test Project. Odată ajunge acolo, este necesar de a instala Test Agentul. Sau putem să configurăm proiectul nostru prin invitarea tuturor colegilor care urmează să lucrează cu noi la același proiect. Asta ar însemna că expediem, sau mai bine spus, în partea dreaptă, care o să o vedem noi ulterior, putem adăuga e-mail-uri colegilor, iar aceștia fiind invitați pot accepta invitația noastră ca să contribuie la dezvoltarea testelor automatizate. Instalarea este, de fapt, sau implică descărcarea și nemijlocită instalarea locală a unui agent. Ca să fim mai simpli în definiție, un agent reprezintă un set de web drivere de tip Selenium, specifici pentru fiecare browser pe care noi îl avem pe calculator. De exemplu, pentru a rula teste pe Chrome browser, pe Edge browser, pe Internet Explorer browser, pe Firefox browser, avem nevoie de un agent care să conțină toate aceste web driveruri. Cei care au început deja în cadrul cursului să fac testare automatizată au observat pentru a rula test case-urile pe partea de sau pe browserul de Firefox și nemijlocit pe browserul de Chrome au nevoie de aceste web drivere și trebuie de fiecare dată să se ducă să descarce, să le actualizeze în raport cu versiunile pe care le avem instalate pe mașina locală. Deci necesită un timp suplimentar. În cazul de față, noi putem descărca agentul, apăsăm pe butonul Double and Agent, trebuie să facem login, eu o să apăs loginare prin intermediul contului de Google, o să selectez unul dintre conturile mele deja înregistrate și o să am acces la platforma Test Project. După cum puteți observa, pot descărca Test Project pentru desktop și nemijlocit pentru Docker. Apăsăm pe butonul Double for Windows, agentul pentru Windows. Procedurile de instalare sunt nemijlocit foarte simple. Apăsăm confirmare, confirmare, confirmare și după care deschidem agentul deja instalat. Fiind deja, hai să spunem, făcând deja procesul de login, am acces la meniu principal, sau mai bine spus, la pagina principală a instrumentului respectiv. Aici putem observa un modul cu test case-uri și nemijlocit cu job-uri pe care noi le creăm, în ideea de a rula anumite test case-uri. Deci, totodată avem și o secțiune în care se definesc aplicațiile noastre. Asta ar însemna că aici putem testa un set nemijlocit mai mare de aplicații. În cazul nostru, noi avem astăzi testat Coffee House. Și după care, urmează să definim și să găsesc pe aceste pagine. Dar să luăm pas cu pas. Deci avem applications în care introducem totalitatea aplicațiilor pe care urmează să le testăm. Putem stabili și sursele de date care sunt utilizate pentru a testa funcționalul respectiv. În cazul în care vorbim despre utilizarea fișierilor CSV sau conexiunea la anumite baze de date, putem să le indicăm aici în calitate de surse de baze de date. Și nemijlocit avem variabile sau mai numite ele și parametre. Despre ei urmează la fel să vorbim în practic un pic mai târziu. În cadrul unei aplicații noi avem diverse pagini, iar respectivele pagini au și elemente web pe ele. Simplu vorbind, elementele web sunt niște entități în raport cu care utilizatorul final întreprinde careva acțiuni. Pentru a fi mai expliciți, o să deschid Chrome browser și o să navighez către Coffee House.
aplicația care a fost selectată în cadrul, sau mai bine spus, a fost manipulată în cadrul masterclass-ului precedent. După cum putem observa, este vorba despre o platformă web, deci vorba despre un site, care pune la dispoziție un site de prezentare a produselor de coffee. Apăsând butonul meniu, vedem toate produsele care sunt disponibile. Apăsând butonul offers, nu se deschide nimic, deoarece probabil site-ul nu este la a doua versiune, dar este abia la prima și se află în proces de dezvoltare. Apăsând contactele, vedem aceeași chestie de la meniu. Deci, probabil ar putea fi un bug. Ideea principală din aspect de business ar fi să navigăm și să executăm o procedură de cumpărare a unei cafele. Deci, dacă am fi apăsat pe butonul Buy Now, se deschide o formă în care ar fi bine să introducem numele nostru, un număr de telefon și nemijlocit o cafea pe care urmează să o servim. Să presupunem un latte. Apăsând pe butonul Send Order, observăm că se afișează un mesaj care ne spune că cafeaua noastră urmează să fie gata într-o perioadă de timp. Bănuiesc că acest mesaj ar putea să se închidă singur, însă totodată este și butonul Close, care poate fi accesat. Deci, este vorba despre un site de demonstrație. Nu cred că este și funcțional în spate. De aceea o să încercăm să automatizăm un flow care o considerăm cel mai important. Deci atunci când vorbim de automatizare, începem cu test case-urile end-to-end și test case-urile care sunt cel mai importante pentru business. Analizând platforma dată, pentru utilizator, cel mai important lucru ar fi probabil să vizualizeze produsele la Coffee House, iar după asta să execute o procedură de cumpărare a produselor. Probabil ulterior am putea să ne referim și la contacte, poate la oferte și așa mai departe. O să încerc acum să iau cel mai dificil flow și să-l automatizăm împreună. E vorba despre cumpărarea unei cafele. Pentru asta am nevoie în primul rând de linkul aplicației. Îl copiez și navighez înapoi la soluția noastră. Deci noi urmează să creăm scenarii de testare automatizate pentru aplicația noastră. În lecția precedentă, Eugen a reușit să creeze, dacă nu greșesc, 13 test case-uri. Deci el le-a făcut granulate și atomice. Ceea ce este un principiu corect, deoarece în cazul în care cade testul, să știm concret din care anumită cauză a căzut testul. Noi o să facem pentru automatizare un test case end-to-end. Deci o să apăs Add Application, selectez platforma pe care urmează eu să execut procedura de testare automatizată, spre exemplu web. Dau un nume acestei aplicații, o să fie Coffee House. Și după care introduc adresa URL a aplicației noastre. Apăs butonul Done, iar în rezultat se înregistrează o nouă aplicație. La fel aș putea adăuga și alte aplicații apăsând butonul New Apps. Din cauza rezoluției mele, nu poate fi văzut toată pagina. Dar cred că nu e o problemă stringentă. După care, pentru a crea un test case, mă duc la compartimentul Test and Jobs și apăs butonul Create a Test Case. Pentru a avea o structură mai bine organizată, aș putea să adaug careva foldere, astfel încât, sau mai bine spus directorii, astfel încât să păstrez test case-urile mele în anumite locuri specifice. De exemplu, dacă vreau să fac test case-uri pentru regression, ar fi bine să fac test regression. Apăs butonul Add, nemijlocit să adaug acest directoriu. În cadrul lui pot să creez un test case cu numele, ok, să selectez întâi platforma pe care urmează să fac acest test case, trebuie să atribui un nume acestui test case. Ținând cont de faptul că este vorba despre un test case end-to-end, o spun în primul rând ID-ul test case-ului, test case 01, o spun identificarea că este end-to-end și o spunem rezultatul final pe care noi urmează să-l testăm. Deci, utilizatorul este capabil să-și cumpere o cafea. Users is able to buy a coffee. Dar asta, de fapt, este o chestie generală. Deci noi nu putem verifica că, într-adevăr, utilizatorul poate cumpăra o cafea. De ce? Deoarece asta înseamnă că utilizatorul primește cafeaua respectivă. Deci, mai corect ar fi a succes message is displayed after buying a coffee using valid data. Deci noi verificăm că un mesaj de succes este afișat odată ce încercăm să cumpărăm o cafea folosind date valide. Avem nevoie de descriere în cazul în care acest test case nu este suficient bine explicat în cadrul denumirii lui. Aș putea adăuga același nume sau aș putea spune succint.
We verify that the success message is correctly displayed. Also, we validate it. Și ar fi fain să adăugăm și niște taguri. Deci, ținând cont că este vorba despre un test case care se referă la regression, putem să adăugăm tagul regression. Acest tag nu există în cadrul sistemului, deci îl creăm și apăsăm butonul Enter. Ar fi la fel elogvent să scriem și end-to-end. De ce? Deoarece este un test case cap-coadă care să acopere și funcționalitatea că pagina este deschisă, butonul buy este accesibil, utilizatorul poate introduce date în câmpurile indicate și nemijlocit poate apăsa pe butonul send order, ceva de genul era. Deci end-to-end l-am pus. Apăsăm butonul next pentru a continua procedurile și selectăm aplicația web pe care noi vrem să facturim acest test case. Deci Coffee House este aplicația pe care am introdus-o recent în pașii anteriori. Apăsăm butonul next și mi se propune secțiunea, sau mai bine spus, opțiunea de a identifica cum scriem acest test case. Deci avem posibilitatea să facem recording sau edit. Opțiunea de record este cea mai ușoară. Mai mult ca atât, începând cu recording, ulterior putem opri procesul de recording și nemijlocit acționa în calitate de editing. Pentru a înțelege mai bine, o să apăs recording și o să începem. Rezultatele date putem să le salvăm pe cloud și pe file. Eu sugerez să le salvăm pe cloud, astfel încât și colegii noștri să aibă acces la ele, nemijlocit atunci când o să vrea și ei să adauge valoare proiectului nostru. Apăsăm Start Recording și mergem mai departe. Deci configurarea, sau mai bine startarea în mediului, durează câteva secunde. Important menționat este faptul, de fapt este ar fi și un dezavantaj, faptul că aplicația fiind în curs de dezvoltare, adică instrumentul, sunt adeseori momente când el se află în mentenanță. Asta ar dura în jur de 1-2 minute de indisponibilitate a instrumentului. Deci nu vă panicați în cazul în care ceva nu merge. Asta putea dura până la 2 minute, după care începe să meargă din nou. După cum puteți observa, în partea dreaptă acum, avem o grilă de configurare a pașilor de execuție. Primul dintre pași este Navigate to Application URL. Deci noi putem apăsa pe acest pas pentru a-l investiga sau pentru a vedea ce se întâmplă în cadrul lui, cum a fost el definit. Navigând înapoi, putem la fel să-l reexecutăm, apăsând butonul Play, Run Step. Observați? Browserul, sau mai bine spus web driverul, acționează încă o dată asupra browserului și navighează către application URL. Variabila application URL conține, de fapt, adresa URL al aplicației pe care noi am introdus-o, adică coffeehouse.web.app. În calitate de alte module din cadrul panelului de registrare, avem parametri care ar însemna variabile și ce urmează să le utilizăm, prima dintre ele fiind deja application URL pe care am creat atunci când am creat mediul și conține valoarea de coffeehouse.web.app. După care avem locatorii și în mijlocit avem un instrument de explorare prin care putem vedea, mai bine spus, harta aplicației web sau a paginii web. În termeni tehnici ar fi DOM-ul paginii, Document Object Model. Deci atunci când facem click de dreapta și apăsăm butonul Inspect, putem observa structura paginii care este construită cu ajutorul limbajului de marcare HTML. Asta înseamnă că avem un set de tag-uri ce alcătuiesc elementele paginii. Testul manual nu face nimic altceva decât să acționeze asupra elementelor fără a cunoaște ce se întâmplă în spate sau fără a cunoaște că, de fapt, el acționează asupra elementelor web. Atunci când dezvoltăm o soluție de testare automatizată prin cod, este absolut necesar să definim toate elementele web și locatorile lor, astfel încât WebDriver-ul să poată acționa în raport cu ele. Uite, aceeași procedură o face și Codeless Automation Tool nostru, numai că de data asta îl faci prin intermediul acestui Explorer, care are în spate proceduri de inteligență artificială. Cum lucrează ele, o să vedem în curând. Deci, în partea de sus avem și nemijlocit butonul de pauză, în cazul în care dorim să nu mai facem recording la acțiunile noastre. Până în momentul de față, eu nu am făcut nicio acțiune în raport cu elementele paginii. Dacă mă duc și pun mouse-ul deasupra fiecărui element, în partea dreaptă poate să apară așa un div, sau mai bine spus, o fereastră în care este indicat tipul elementului și mi se propun două opțiuni. Prima ar fi să fac freeze, apăsând două ori tonul shift, sau să-l ascundem. În cazul în care această fereastră ne încurc, să apăsăm pe alte elemente.
O să le folosim în continuare, dar odată ce terminăm faza de recording. Deci, ținând cont că este activ faza de recording, o să apăs pe butonul Buy Now. Deci, uitați-vă. Atunci când eu merg spre aceste elemente, eu observ că aici am un element tip span și am și un element tip buton. Sunt orientat să apăs pe buton decât pe span. De ce? Deoarece noi facem acțiune în raport cu butonul, dar nu cu textul din cadrul butonului. Dacă aș vrea să verific care este textul afișat aici, ca parte dintr-un task case separat, atunci aș apăsa pe span, probabil, sau aș face double shift. Double shift. După care, căutăm o acțiune care putem să o facem în raport cu acest buton. De exemplu, get text. Fac acțiunea de get text în raport cu acest buton pentru a verifica dacă textul afișat aici este corect. Deci noi încercăm să scoatem textul din acest buton, care are locația XPath de tip span, care conține și textul buy now. Și nemijlocit o să încercăm să adăugăm și o validare. Starts with, ends with, contains equals. Deci noi am putea spune equals. Și nemijlocit scrie buy now. Salvăm acest pas și îl executăm. Observați, a trecut cu succes. De ce? Deoarece noi verificăm dacă acest text, sau mai bine dacă acest element, conține textul buy now. Observați, elementul nostru poartă numele de buy now. Respectiv, eu aș putea să-l modific, deoarece numele de buy now nu este unul tocmai potrivit. Spunând de fapt că el poartă numele de buy now button. Deci este bine indicat în denumirea lui și tipul elementului. Apăs Save Element, iar acest element este automat schimbat. Dacă el ar fi folosit în alți pași, el ar fi schimbat în toate locurile. Ok, fac Back și în continuare deja nu o să mai utilizez Shift Shift cum am făcut aici, dar o să apăs, sau mai bine spus, o să folosesc funcționalitatea Test Project de registrare. O să apăs butonul respectiv. Iar în calitate de pași apare un nou step care poartă numele de click buy now button. Deci țineți minte, aici am făcut o greșeală. De ce? Deoarece noi, de fapt, nu trebuia să declarăm buton, noi verificăm textul. Text in. Și o să fac aici un save. O să mă duc înapoi. O să apăs pe step-ul numărul 3. O să redenumesc elementul la o denumire mai corectă, mai consistentă. În buy now button. Chestia asta se face și atunci. Ok, s-a salvat cu succes. Acum mă duc înapoi. Eu aș putea să verific dacă vreau să vă întreb, la voi tot s-a întrerupt? Da, cred că l-am pierdut pe... Da, până când sunt eu aici? Cum vă pare complicat până când Andrei revine? Înțelegeți sau trebuie de vorbit mai slow sau cu termeni mai simple? It's ok. Gerente, Alexandru. E clar. Andrei, din păcate, iarăși dispare. Probabil are legătură. Salut, din nou. Ce? Ok, foarte accesibil. Imediat. Andrei, îi spune ceva? 1, 2, 3, 4, 5 sunt deci foarte ok. Parcă da. Bine, bănuiesc că este o problemă cu internetul. Încerc să mai fac o dată screen share. Uh-huh. Acum se vede bine, se aude? Da, e ok. Acum da. Ok, super. Da, se aude. Super, mersi mult. Deci spuneam că urmează să facem aceleași acțiuni care le facem în tester manual.
Testul manual probabil ar introduce aici nume, după care introduce un telefon și în nemijlocit ar introduce cappuccino sau latte, ar apăsa una dintre opțiuni. Aș putea folosi pentru asta, pun asta jos, aș putea folosi recording-ul, instrumentul de recording propus de către test project, sau cum mai bine eu, de exemplu, îmi sugerez să o faceți, este să folosiți funcționalitatea de double shift, să apăsați două ori butonul shift. Asta îți va permite să creați elementul și nemijlocit să atârnați și o acțiune în raport cu el. Deci mă duc la primul field. O să fac fereastra asta un pic mai mică, nu am nevoie de așa de mare. Este bine să aveți un ecran mai mare atunci când lucrați. Deci mă duc la primul field. Din păcate, Andrei, iar ai dispărut. Andrei, ce spui? Ai putea face un hotspot de pe telefon? Da, pot face imediat. Nu știu cât de rapid se dureze asta, dar pot face. Ok. Mi pare rău că... Ideea e că folosesc internetul la iHub și bănuiesc că el este de bun. Nu cunosc. În rest, aici câțiva oameni au spus dacă este accesibil, e mai complex decât data trecută. E un pic mai complex, dar nu e atât de greu. Pur și simplu apar mai multe elemente și pare un pic mai complex, dar o să vedeți la într-un final că este mult mai ușor decât data trecută ar putea fi. Andrei, you are back. Sper că da. Cum se aude acum? Ești în 4K, gata. Sper. Ok. Sper să nu fie în 5K. Ok, sperăm că nu. Ok, deci eram la pasul de înregistrare a elementului. Știind că m-ați pierdut, o să repet încă o dată ceea ce am făcut. Am apăsat double shift pe elementul textbox, după ce l-am selectat cu ajutorul cursorului și am apăsat acțiunea de save element. În partea dreaptă, jos, a apărut posibilitatea să creez un nou element. I-am atribuit numele de name text, input, și pot să dau și o descriere. Mai jos putem observa acele locatori care sunt colectate cu ajutorul instrumentului de inteligență artificială sau proceduri de inteligență artificială ale test project. Apăs butonul Save and Create Step și nemijlocit mi se propune să aleg o acțiune pe care să facă raport cu acest field. Pentru mine, de exemplu, ar fi important să tapez aici niște informații. Deci type sau send keys. Nu este. Type text. Încercăm. Deci avem type text. Alegem această acțiune, mărim un pic fereastra să putem lucra mai ușor. Mai jos putem observa că avem un compartiment, sau mai bine spus un câmp, în care putem introduce date pe care să le scriem. Deci eu scriu aici simplu, Andrei, și o să apăs salvarea acestui step. De rezultat, el se adaugă la final și poartă numele de type Andrei in name text input, text box. Noi deja știm că acest câmp este identificat cu nemijlocit cu acest name text box. Pentru a verifica dacă lucrează sau funcționează bine, o să apăs butonul Run Step. Observați că numele meu a fost automat completat. Pot să încerc să mai fac același lucru încă o dată. El o să mai completeze. Dacă o să fac repetate ori, el o să facă, ori de câte ori o să-i spun chestia asta. Pentru a face asta corect, ar trebui să șterg și să mai dau încă o dată, ca să nu-ți dubleze numărul lor. În mod analog, o să fac același lucru și pentru fond. Deci, mă duc în drept cu câmpul fond, apăs de două ori butonul Shift, în rezultat deschid de grila în care mi se propune să salvez acest element, apăs Save Element, propun un nume pentru acest input sau pentru acest web element, de exemplu o să fie font input, text input. Observăm că avem o serie de locatori. Ideea faină, sau mai bine spus, felul cum, cum diferă soluția noastră de codeless față de o soluție pe care noi am face-o pe partea de coding. În cazul în care pe partea de coding nu a fost găsit elementul din cauza schimbului de XPath-uri sau, hai să spunem, de locatori web. Aici noi o să căutăm după al doilea, după al treilea, după al patrulea locator care a fost identificat. În timp ce în soluțiile noastre dedicate, pe ce avem un singur element, sau mai bine spus, un singur locator al elementului web. Apăsăm Save and Create Step, alegem acțiuni care să facem raport cu el, deci știm deja că trebuie să facem type, tapăm niște text și introducem valoarea pe care o tapăm. Deci eu o să introduc aici numărul lui Dima, da?
Sper că am făcut-o corect. Apăsăm butonul Save Step și în mijlocie verificăm dacă am făcut chestia asta corect sau nu. Faptul că recordingul nostru este oprit îmi permite să apăs pe oricare element web și în mijlocit, hai să spunem, recordingul nostru nu se adauge niciun pas nou. Apăsăm Recording, apăsăm Run și câmpul fon este populat cu date. În continuare, eu o să selectez una dintre aceste cafele. Ca să nu mă complic prea tare, eu o să apăs Recording și o să apăs pe o cafea. Observați că acest, hai să spunem, element web sau această acțiune deja a fost înregistrat, iar elementul web, în raportul care am făcut această acțiune, la fel a fost înregistrat. Vă spun pauză, o să mă duc la el și o să editez un pic denumirea elementului, deoarece nu sunt bine, și o să spunem cappuccino option. Apăs save element și apăs butonul back. Deci dacă fac click pe cappuccino option, el scoate. Dacă fac încă o dată click, el se adaugă. O să depun efort ca să-l execut doar o singură dată, astfel încât în mijlocit se pot apăsa ulterior butonul Send Order. Deci pentru a face click raport cu Send Order, o să navighez către el, apăs secțiunea Shift, pardon, Control, ca să ascundă fereastra deschisă precedentă, și după care apăs Double Shift. Deci acum s-a deschis un element tip span. Pe mine, de fapt, mă interesează butonul. Pentru a deschide butonul, eu o să apăs Control și deschidem butonul. Aici, în partea asta unde pun eu cursorul, este scris tipul elementului pe care noi l-am acționat. O să salvez acest element și o să trebuie o numire specifică. Send order button. Cei care au început să studieze Java probabil recunosc sintaxa pe care o folosesc. Deci în Java, pentru a defini obiectele sau mai bine zis variabile, avem nevoie de o sintaxă specifică în care primul atom lexical este scris cu literă mică, iar următorii toți încep cu literă mare. Apăsăm butonul Save în Create Step și căutăm acțiunea de click în raport cu el. Apăsăm Save Step și eu mă întreb rezultat. Acest pas este adăugat la final. Îmi dăm bine seama, dacă apăs acum sau dacă execut acest pas, o să închidă fereastra respectivă și o să apară mesajul de succes. Deoarece noi deja știm cum a fost, să mai bine să știm cum se comportă aplicația noastră. Acest mesaj ar putea să dispară. Deci eu nu sunt sigur dacă el dispare fără a apăsa butonul close. De ce? O să fiu foarte atent și o să încerc rapid să capturez acel mesaj. O să apăs butonul play, adică run. Selectez acest div și apăs două ori shift. În rezultat salvez elementul. Observați, el a dispărut deja, dar eu deja am reușit să-l salvez. Și punem numele lui. Numele lui o să fie succes sau send order message. Confirmation message. Poftim? Confirmation message, nu? Poate fi și confirmation și success message. Dar nu, e ok și așa cum am scris. Apăsăm save în create step. Și normal ar fi ca noi să verificăm ce mesaj, sau mai bine ce text conține acest text. Acest div, pardon. O să folosesc funcția de get text. Am putea folosi get text if visible, dar asta ar însemna că ulterior ar putea scade textul nostru, deci eu recomand să folosiți get text. Apăsăm butonul save și avem la final un pas prin care noi selectăm, să mai bine spus, verificăm dacă acest mesaj este afișat, dar nu îl și validăm. Pentru a-l valida, apăsăm butonul sau intrăm în editarea pasului și apăsăm butonul Add Validation. După care verificăm ce tip de raport am putea face, ce relație am putea face în raport cu textul din cadrul elementului. Eu scaut equals și o să încerc să copii mesajul. Deci îmi dau seama că acolo este un S și ar putea să se întâmple probleme, de ce eu schimb un pic raportul, spun contains. Și o spun mesajul pe care l-am copiat mai sus. Apăs save și îmi dau seama că ultimul pas este de fapt de validare. Deci dacă până acum facem verificare că elementele web sunt interactive și lucrează corespunzător, în ultimul pas noi facem o validare.
Acum, dacă eu execut, acest pas ar trebui să cadă. De ce? Deoarece mesajul de succes lipsește. Observați, instrumentul nostru încearcă să caute elementul web după primul locator pe care a fost identificat, după care după al doilea, după care al treilea. Iar la un moment dat el o scadă cu o excepție. Așteptăm ca el scadă ca să vedem cum se întâmplă asta. Deci a căzut, este colorat cu roșu. Dacă fac hovering la acest spațiu, observăm că putem colecta și detalii. Apăsăm butonul Details și ni se comunică despre faptul că nu există, sau mai bine spus, acest element nu conține mesajul pe care noi l-am căutat. În cazul în care nu se afișează deloc, atunci ar cădea. Noi știm că el, de fapt, durează puțin timp. De ce eu aș putea să execut absolut toți pașii până în acest moment? Pentru asta apăs cele trei puncte de la ultimul step și execut procedura run until here. Asta înseamnă executați toți pașii până în acest, sau până la acest pas. Drept rezultat, se navighează la pagină, se apasă buy now, se introduce numele fond și se apasă, se verifică mesajul. Deci acum execut și acest pas. El iarăși nu a trecut, verificăm de ce. O leacă să joacă, la mine presă sensibil mouse. Deci, ni se spune din care motiv nu a trecut testul nostru. N-ar fi, sau mai bine spus, textul original conținea acest mesaj, după care, cum puteți să-l vedeți, în timp ce noi am fi așteptat ca el să conțină câte două spații. De exemplu, U, două spații, fiecare punctișor reprezintă un spațiu. Ca să corectez eu greșeala, o să copii de aici, o să editez. Și în loc de fiecare punct o să pun spațiu corespunzător cum este afișat mesajul. În mod normal, aceste detalii ar trebui să fie luate din user story. Deci n-ar trebui eu să le iau pe codul de pe interfața UI. Asta e procedeu greșit. Deci încercăm încă o dată. Dăm execuție până în acest moment. Și pasul tot s-a executat cu succes. Doar ce mesajul era corect. Ați observat cât de rapid am putut face acțiunile care în mod normal le-am face și manual și cât de ușor a fost. Mai mult ca atât, îmi dăm seama că scrind tot timpul Andrei nu este chiar interesant. Deci, în primul rând, nu este corect din punct de vedere al testării, care spune că testarea trebuie să respecte cele 7 principii, unul dintre ele fiind pesticid paradox. Dacă testăm tot timpul cu aceleași date, este absolut sigur că nu o să găsim defecte noi. De ce? Eu pot să dau și pași manuali. Pașii manual prevăd proceduri de conexiune la baza de date, de expedierea API-ului, să ne zicem, request-urilor prin intermediul API-ului, sau nemijlocit crearea fișierilor de test data, cum ar fi CSV file și așa mai departe. Eu, de fapt, o să generez date random. Pentru cazul nostru avem nevoie de un name, first name, deci o scriu random și încercăm să identificăm o funcție, sau mai bine un step, care ne-ar permite să creăm nouă nume random. Deci observați că test project propune un set larg de pași. O parte din ei sunt parte a unor add-ons, mai bine spus extensii sau plugin-uri, care vin cu un set de pași. În cazul în care, de exemplu, noi nu putem găsi anumiți pași, am putea să-i dezvoltăm noi. Sau să folosim pași de execuție a codului JavaScript. Putem folosi random word, first name, hai să căutăm. Deci avem un pas care generează first name aleator. Pentru asta ar trebui să instalăm un add-on care poartă numele de random data generator. Îl instalăm. Durează chestia asta destul de rapid. Atunci când o să execute acest pas, o să genereze un nume random. Acesta ar trebui să fie stocat în cadrul unui parametru. Uite aici vorbim despre parametri care nu am avut ocazia să vorbim până acum, dar am vorbit doar despre modul secțiunii. Putem avea parametri care se referă la un singur test sau la tot proiectul. Deci noi acum vorbim despre testul nostru. De ce eu scriez un variabil pentru testul nostru cu numele de first name? Random first name, corect a fi. Random first name. Acest parametru este de fapt de tip de ieșire. Nu este secret, nu avem nevoie de descriere, că este destul de explicit, iar valoarea lui o să fie încărcată sau o să fie populată atunci când noi să executăm acest pas. Apăsăm Save și închidem aceasta.
Deci, acum selectăm random first name. Este vorba despre variabila în care să fie stocat rezultatul acestui step. Salvăm step-ul și el fiind adăugat la urmă, îl ducem în locul în care noi credem că ar fi corect să se afle. Deci el, înainte de a tapa un nume în cadrul la name text input, ar fi bine să genereze un first name aleator. O să execut acum acest pas. Și îmi spun, dacă mă duc pe secțiunea verde, îmi spune că a fost generat un nume aleator cu numele Arlene. Deci această valoare a fost stocată în variabila random first name. Nemijlocit acum ar fi cazul să utilizăm această variabilă pentru a o tapa sau pentru a tapa valoarea ei în cadrul name text input. Acolo unde noi trimitem textul pentru a fi introdus în elementul web, o să folosim variabile și o selectăm random first name, care am populat-o în pasul precedent. Apăsăm butonul save step și testul nostru a fost updatat. Acum putem face același lucru pentru phone number. Deci o să duplichez acest pas, o să duc duplicatul mai jos. După ce am tapat, generăm un phone number. O să caut o acțiune de phone number. Deci generate random phone number. Instalăm acest atom necesar pentru a genera un phone number. Mai jos putem selecta și anumite condiții față de variabilă random care urmează să fie generată. De exemplu, dacă ar fi vorba despre codul țării sau codeless number. Care ar fi numerele care trebuie să le punem? Deci eu o să încerc să selectez doar output-ul. Numărul generat ar fi trebuit să fie stocat într-o variabilă nouă care poartă numele de genul phone, random phone. Phone number. Salvăm această variabilă de tip output. Variabile de tip input sunt cele care trebuie să fie populate la rularea testului sau înainte de a rula testul. După care selectez acest parametru ca fiind populat odată ce acest pas o să fie executat. Facem save și executăm. S-a generat acest număr de telefon pentru Italia. Este chiar și interesant dacă o să meargă Italia aici la noi. Mai jos, în pasul în care introducem datele în cadrul font text input, o să adăugăm variabila noastră pentru a popula field-ul cu un telefon random. Acum, pentru a verifica tot flow-ul, o să execut toți pașii până în acest moment. Dacă aș mai executa încă o dată acest test case, numele și număr telefon ar fi schimbate. De fapt, asta își reprezintă esența testării automatizate, să fie test data generată cât mai dinamic, iar validările se depindă de test data generată în cadrul testului. Variabile care ne-am făcut eu sunt relatate la test, respectiv, ele sunt valide doar pentru acest test case, dar nu și pentru alte test case-uri. Ați observat că rulează ceva timp. Probabil cei care ați văzut deja testii automatizați spuneți că rulează rapid, dar nu este chiar așa. În compartimentul de test options, puteți identifica niște parametri care pot fi ajustați pentru fiecare test case în parte. Este vorba despre viteza de execuție și nemijlocit de timpul de așteptare în cazul în care un element nu este identificat pe pagină. De exemplu, dacă încercăm să apăsăm butonul Buy Now, dar el nu este afișat, atunci test project-ul o să aștepte o perioadă specifică de timp pentru a identifica acest element, după care o să încerce alt locator, la fel o să aștepte o perioadă specifică de timp și așa mai departe. Dacă nu o să găsească elementul utilizând toate locatorile, atunci test case-ul nostru scadă. Eu totuși o să las adaptive wait ca fiind normal sau putem să-l customizăm. Adică să aștepți doar 7 secunde, deci eu spun aici 7 secunde, în cazul în care elementul nu este găsit timp de 7 secunde, ar trebui să scadă. Și totodată viteza de execuție o pun foarte rapidă. Mai mult ca atât, ne spune ce putem face noi în cazul în care, de exemplu, unul dintre pași cade. Deci, în cazul în care unul dintre pași cade, cred că ar fi corect să ne oprim din execuție și să considerăm acest test case ca fiind eșuat. Iar în cazul în care a căzut, noi putem să facem și screenshot-uri. Nemijlocit putem face screenshot-uri și în alte cazuri, tot timpul sau doar atunci când avem succes. Sau niciodată. O să apăs butonul Save, merg înapoi la Steps
și execut încă o dată acest use case. Deci run until here, pentru a te observa diferența de viteză. Deci a durat, cred că, mai puțin de câteva secunde, când timpul care a fost necesar pentru a executa toți pașii, toți acești 12 sau 10 pași care îi avem, inclusiv pași de verificare și, nemijlocit, pași de validare. Pentru a întrerupe, hai să spunem, recording sau scrierea test case-ului, o să închid pur și simplu această fereastră, iar test case-ul nostru este adăugat deja aici. Deci, eu aș putea să îl duplichez ulterior pentru a crea mai multe test case-uri prin baza lui, sau aș putea să-l reutilizez nemijlocit pe el pentru a testa alte flow-uri care implică și execuția acestui test case. Eu o să încerc, de fapt, să merg mai departe cu funcționalitățile test project ca să ne asigurăm că reușim în timp. Una dintre cele mai interesante funcționalități este de crearea joburilor. Deci dacă ne ducem în partea dreaptă, putem observa că avem o secțiune cu joburi. Joburile, de fapt, sunt niște chestii orchestrate care conțin un set sau entități orchestrate ca timp, setația se rulează într-o anumită perioadă de timp și care conțin un anumit număr de test case-uri automatizate. De exemplu, un job ar putea să fie dedicat regresiei, care are loc în fiecare noapte de la orele 2 până la 3 din noapte, astfel încât să nu împiedice echipa de dezvoltare să dezvolte produsul sau să nu adauge test data care ar putea fi redundantă pentru colegii care fac manual testing. Totodată, în cazul în care testarea e ceva mult timp, rularea jobului în timpul nopții, la fel, este o măsură alternativă. În urma acestui job, noi obținem și niște rezultate cu privire la execuția test case-ului care a avut loc. În momentul de față, noi avem un singur test case. Ca să fie mai interesant, eu o să mai creez un test case. Dar o să fac chestia asta simplă. O să fac duplicate la același test case. Pur și simplu, o să-l editez un pic. Apăs pe butonul edit. Scriem schimba div-ul. Și punem că page. Verify. Deci în calitate de scriere indicăm faptul că verificăm dacă pagina de menu este accesibilă. Verify main page is accessible. La fel, faci parte din regression, nu este un end-to-end test case, respectiv îl exclud. Încerc să corectez chestia asta. Utilizăm aplicația Coffee House pentru a edita acest test case. În rezultat, putem să apăsăm pe el să schimbăm acțiunile care le avem aici și ne mijloce putem să ducem și la recorder. Deci eu o să apăs pe butonul recorder ca să mi se deschidă fereastra cu aplicația și ne mijloce să fie mai ușor un pic să îmi organizez pașii. Trebuie să facem chestia asta ori de câte ori noi scriem un test case. Avem aici toți pașii care am făcut data trecută. Acum, de fapt, testul nostru este mult mai simplu. Ar trebui să reducem o parte din acești pași, practic pe toți. Pe toți am redus. Apăsăm doar pe butonul meniu. Deci o să apăs butonul record, apăs pe meniu și verific că acest div este afișat, de exemplu. O să fac pauză, o să merg la fiecare pas în parte și o să-l editez astfel încât el să corespundă normelor de testare automatizată. Gen, mă duc la pasul numărul 2 care prevede apăsarea butonului meniu, o să apăs edit button, anume în raport cu elementul, o să schimb meniu option, element, numele elementului să fie meniu option front header. Apăsăm save element, după care navigăm înapoi. Avem un nou element, s-a făcut acțiunea de click în raport cu el, noi de fapt vrem să vedem dacă e visible. Click e visible, get text is clickable, is visible. Deci facem o validare, verificăm dacă acest element este vizibil. După care edităm elementul și dăm denumire de espresso option sau product. Ar fi un test case simplu, prin care verificăm dacă menu page este accesibil. Mai de fapt, noi aici verificăm că cel puțin un produs este afișat, dar cred că asta nu este foarte relevant. După ce am finisat înregistrarea acestui test case, îl verificăm prin rulare tuturor pașilor până în acest moment. Ne ducem în configurări și observăm care sunt setările configurate pentru acest test case.
închidem fereastra dată și în rezultat avem 200 de case-uri. Cred că pentru a automatiza toate cele 13 de case-uri care le-a scris Eugen în lecția trecută, ne-ar trebui nouă ca echipă, alcătă dintr-o singur om, vreo 20 de minute sau 25 de minute. Odată automatizației, Eugen poate să ruleze acest job ori de câte ori, noi încercăm să facem un regres nou asupra aplicației date. În continuare, creăm un nou job. Deci, eu deja am un regression job, dar o să mai creez încă unul pentru test. În calitate de atunci când creăm un job, este important să indicăm platforma pe care urmează noi să rulăm aceste case-uri, vorba despre web, atribuim un nume. De exemplu, o să fie regression, sau mai bine spus, demo test. Adăugăm o descriere. Rularea periodică a testelor pentru demo. Și ne mijlocit adăugăm și tag-uri, dacă le avem. Ar putea să fie doar test end-to-end, de exemplu, atunci tag-uri fie end-to-end sau regression și mai departe. După care selectăm browserele pe care urmează să executăm testele noastre. Deci eu o selectez două browseri, vorba despre Edge și Chrome. La fel avem opțiunea de a selecta și browseri headless, adică browseri care rulează fără a fi arătate pe interfața UI, adică să nu ne împiedici să activitatea noastră zi cu zi. La fel, ținând cont că aici sunt doar 6, vă comunic că puteți căutați și mai multe opțiuni prin identificarea altor test agenți. Deci test agentul este, în cazul nostru, este un agent care conține doar 6 web drivere pentru respectivele opțiuni de rulare. Deci nu 6, dar 5. Apăsăm Next. Avem posibilitatea să alegem cum executăm test case-urile noastre, în serie sau în paralel, adică unul după altul sau toate odată. Și în mijlocit putem să restartăm browser înainte de fiecare test case. Deci eu selectez fără restart, ca să aibă loc mai rapid. La fel avem opțiunea de a rerula testele care au căzut sau au ieșuat o singură dată. Asta ar putea să întâmple din cauza environment-ului, respectiv reexecuția lor ar permite să dăm seama dacă într-adevăr este un issue sau ar putea fi din cauza mediului care a rulat. Pasăm create. Observați, jobul nostru este creat aici sus. În cadrul lui nu este niciun test case. Pentru a adăuga test case-uri în cadrul jobului, este necesar să le tragem prin intermediul funcționalității drag and drop. Deci acum avem două test case-uri. Pentru a executa acest job, apăsăm butonul Run. Test project-ul nostru începe să ruleze, adică web driver-ul care le avem instalat în mașina locală deja sunt în funcțiune, se deschid browserele și ne-am mijlocit să execut procedurile de testare. Putem vedea asta pe interfața UI. În cazul în care noi nu folosim interfața UI, am putea să vedem deodată în meniul de monitor rezultatele job-ului. Deci îl avem aici. Dacă apăsăm pe rezultate, putem observa care sunt rezultatele la job care noi l-am executat. Deci avem două browsere, ele sunt afișate sus, și două test case-uri. În ambele cazuri, browserele sau test case-urile au trecut cu succes. Avem aici și un raport general în care este indicat cum au fost executate test case-urile, adică în serie. Este vorba despre când a fost început raportul să fie rulat și ne-am mijlocit durata care a luat pentru a executa 4 test case-uri. În cazul nostru a durat 22 de secunde pentru a executa 4 test case-uri. Dacă aș avea un ecran mai mare, probabil ați vedea aici că sunt fiecare test case, este indicat timpul de execuție pentru el și statut pe care îl are, pass sau failed. Apăsăm pe el, noi putem naviga înapoi la test case în locul în care el a fost stocat. Mai mult ca atât, noi putem să ștergem un job, putem să setăm și persoane care să primească raportul respectiv pe e-mail. De exemplu, atunci când se finisează jobul, în cazul în care sunt eșecuri, noi am putea să indicăm aici o persoană care să primească acest raport final cu rezultatele testării. În cazul de față, eu pot spune doar numele meu, deoarece eu sunt singura persoană care lucrează la acest cont. Nemijlocit pentru a adăuga și altă persoană, trebuie să folosim funcționalitatea de Shared Center. Pentru asta apăsăm butonul Share Center și adăugăm aici e-mail-urile altor persoane pe care le invităm de fapt să colaboreze cu noi în cadrul proiectului. Nu este o limitare asupra numărului de persoane care pot lucra în cadrul unui proiect. Practic, asta este ideea generală.
Partea faină este că navigând înapoi la proiect, după care mergând către Elements, putem observa că avem aici aplicația noastră, care poartă numele de Coffee House, iar în cadrul directorului putem observa toate elementele care le-am stocat în cadrul aplicației noastre. Cei care vin la curs probabil deja sunt familiari cu noțiunea de Page Objects, acolo unde fiecare pagină este înzestrată cu un set de atribute. Atributele respective indicând de fapt multitudine de elemente web care se găsesc pe anumite pagine. Totodată, în cadrul claselor, se mai regăsesc și acțiuni care pot fi făcute în raport cu aceste elemente. Deci, dacă vorbim despre test project, aceste elemente sunt stocate aici, noi putem să le vedem, putem să le edităm și putem să le refolosim pentru alte test case-uri. Data source nu ne-a folosit, la nivel de parametri, noi avem acum doar doi parametri care au fost folosite la nivel de test, deci ei nu sunt indicați aici. Aici sunt indicați doar parametri la nivel de proiect. Asta înseamnă că se adaugă variabile care ar fi valabile pentru tot proiectul. De exemplu, credențiale, admin. Bar jos, parola. Asta însemna parola sau username. În cazul în care, în cadrul tuturor testelor, noi folosim anumite credențiale pentru drept username și parolă, atunci le stocăm la nivel de proiect și le refolosim în cadrul testelor noastre. Nemijlocit revenim înapoi la teste, copiem, duplicăm și încercăm să edităm test case-ul care l-am creat, ca el să reflecte testele manuale care au fost scrise către echipa din manual testing. Sau ne mijlocit tot din noi dacă noi am fost cei care le-am făcut pe ele. Ulterior puteți colectați rezultatele folosind joburile, executând ne mijlocit câte un singur test case și așa mai departe. Setarea timpului pentru joburi are loc în felul următor. Apăsăm pe butonul schedule, care este redat prin intermediul condiției ceas. După care facem enable la toolbar schedule job, selectăm timpul când vrem ca el să fie executat, de exemplu acum e 19.43, am putea să-l punem la 19.45 astăzi. București cred că e timpul nostru. It's in the past. La mine timpul este probabil greșit. Deci la 48 el o să execute. S-ar putea la ei să fie greșit timpul, nu la mine. Dacă eu aș vrea să fac automatizarea acum pentru o altă aplicație, aș apăsa New App, ar selecta platforma pe care vreau să o utilizez pentru testarea aplicației, de exemplu web, aș introduce numele ei, cum ar fi OpenCard, după care ar trebui să introduc URL-ul, o să navighez la OpenCard pentru a-i lua URL-ul. Apăs butonul Done și se adaugă încă o aplicație în cadrul centrului meu. Deci cei care fac sharing cu mine ar putea să aibă acces acum la două aplicații. Ideea principală este că eu aș putea să limitez accesul celor care fac sharing la resursele mele, astfel încât ei să vadă doar un singur proiect. Nemijlocit, dacă eu scrie test case-uri, o să fac aici un folder pentru altă aplicație, OpenCard. Atunci elementele care sunt create sau mai bine spus ajustate și extrase din cadrul la platforma OpenCard o să fie înregistrate aici într-un nou folder care poartă numele exact identic cu numele aplicației. Asta este ideea generală, încercăm să ne uităm la joburi dacă sunt prezente rezultatele. Încă nu sunt, probabil așteaptă până la 48, cum l-am indicat acolo. Cred că putem să revenim înapoi la partea de prezentare, ne mijlocit dacă o să apară întrebări, o să revenim înapoi și la proiectul nostru, adică la test project. Eu sper că m-am auzit măcar cât de cât. Da, tot normal, te auzi. Bine, atunci dar eu mă duc la slide-ul cu sesiunea interesantă de întrebări și răspunsuri. Încă noi chemat slide-ul. Ah, ok. Super. Și o să fiu bucuros să răspund la toate întrebările care le-ați avut sau care le știi cum, как назло, taman acum e Andrei, conexiunea la tine s-a pierdut. Acum te auzi ok. Sunt câteva întrebări care le-am primit întâi în cele din chat. Unul este dacă test project este și pentru aplicații pentru telefon sau doar pentru web.
Da. Deci, când vorbim despre testarea aplicațiilor mobile, vorbim despre aplicații mobile native și aplicații mobile web, care sunt disponibile și pentru rezoluțiile dispozitivelor mobile. Deci, test project suportă ambele părți. În cazul în care noi vrem să testăm aplicații mobile, trebuie să avem APK, gen aplicația noastră stocată pe local, pe care o introducem pe cloud în test project și putem nemijlocit să utilizăm emulatoarele virtuale pe care le punem la dispoziție test project-ul. Ok. Eu scuz aici la mobile application, adică doar se face doar prin emulator, deci de cum prin real device cumva conectat. Deci, din câte eu cunosc, noi am aplicat asta în cadrul unui proiect și am făcut doar cu ajutorul emulatorului. S-a încercat atunci niște tentative să conectăm și la device-uri reale prin intermediul USB-ului și nu s-a reușit. Era vorba de probleme de integrare. Test Project tot se află în fază de dezvoltare, dar el și este gratuit, nu neg într-o bună zi el o să fie cu bani. Partea bună este faptul că pe lângă ceea ce am arătat astăzi, Test Project-ul mai poate face export la tot codul pe care îl are în spate. Codul este destul de organizat și poate fi refolosit. Adică dacă tu ai abilități de coding, tu poți să ajustezi framework-ul creat de Test Project și să-l reutilizezi în scopul personal gratuit. Și mai este încă o chestie care am uitat să o pomenesc, este vorba despre integrarea CI/CD. Este un lucru un pic mai avansat, dar asta ar însemna că noi putem să rulăm test case-urile scris în test project ori de câte ori un developer execută o schimbare în cadrul proiectului. Asta ne-ar asigura că ceea ce a fost dezvoltat până acum nu cade din cauza schimbărilor care le sunt aduse de către developer. Deci la mine pe ecranul de bază a început să execute acum test case-urile din cadrul job-ului. Deci totul lucrează fine. Oră și 40 probabil. Ok, mersi. Lângă test project, adică mai cunoști alte tool-uri astfel gratuite sau nu? Sau poate gratuite nu. Sunt cu plată. Este foarte bun tool. Probabil l-aș recomanda chiar și în defavoarea la test project, adică îl consider mai bun ca test project, se numește Catalon. Dar acolo este vorba despre bani. Gen, dacă compania, organizația, proiectul își permite să achite, atunci da, Catalon ar fi mai bun. De ce spun că e mai bun? Deoarece are o istorie mai lungă, a fost utilizată în mai multe proiecte, iar nemijlocit reutilizarea lui nu are implicat riscuri. Deci, principalul risc în raport cu test project este faptul că el poate să cedeze în orice zi și poate să devină cu bani. Deci sunt două chestii fundamentale care trebuie adus atenția clientului. Ideea masterclass-ului este de a face cunoștință cum lucrează Codeless. Deci mie mi se pare că e destul de interesant pentru persoanele care fac manual testing și în fiecare zi repet aceleași acțiuni manuale. Unul dintre ele fiind de creare test data. Deci crearea test data cred că presupune sau fură mai mult de 30% din timpul unui tester manual. Când aceste proceduri ar putea fi făcute automatizat prin intermediul la Codeless și nu implică foarte mult cunoaștere. Eu sunt sigur că oricare persoană care a participat la acest masterclass ar putea ulterior, timp de 2-3 ore, să creeze propriul test case în cadrul la test project. Ok, mersi, Andrei. Aici cred că e un întrebat de, probabil, de Catalon, dacă la fel e Codeless tool sau... Da, e fix aceeași idee. Deci, practic, idee identic. Mai este și Selenium IDE gratuit, dar acolo interfața lasă de dorit. Este vorba de un sistem aparent, parcă german. Deci, Germania lucrează mai puțin cu interfața atractivă, dar foarte funcțională și rapidă. Deci Selenium IDE la fel este bun, însă nu recomand deoarece nu e comod de utilizat. Usability, from usability point of view, este destul de modest. Și totodată e greu de integrat cu alte sisteme. Mersi. Cât e de popular la momentul de față pe piață skill-ul de Codeless Automation? Skill-ul de Codeless Automation nu e foarte popular. Ok, Catalon este ceva mai de mult, este mai răspândit. Se lucrează acum și cu Apple Tool UO, dacă ați auzit. În Moldova nu se prea face piață. De ce? Deoarece atunci când se vinde servicii de testare automatizată, se urmărește, de fapt, crearea unui soluție particular pentru fiecare proiect. Asta înseamnă că noi vindem nu doar soluția de testare automatizată, dar vindem și resurse umane care se facă. Deci, în majoritatea cazurilor, se va lua cu oameni pe proiect și ei lucrează o perioadă de timp. Respectiv, dacă utilizăm un instrument de Codeless Automation Testing, chestia asta ar dura doar o săptămână, două, trei maxim. Și pe urmă cineva doar să mențină sistemul sau pachetul de test case-uri. În timp ce companiile, de fapt,
fac, urmăresc sau mai bine spus, propun servicii de testare automatizate particulare și urmăresc crearea acestor soluții cu ajutorul coding-ului, astfel încât să vândă, sau mai bine spus, oamenii respectivi să aibă mai mult de lucru pentru o perioadă mai lungă de timp. E popular, de exemplu, în companiile în care am lucrat eu, se folosește test project în cadrul proiectelor, dar acolo unde sunt restricții, sau mai bine spus, sunt constrângeri. De exemplu, nu sunt bani pentru mai mulți oameni, nu este timp pentru a face automatizare de asta de lungă durată, dar cu framework, cu page object, design patterns și așa mai departe, atunci se ia decizia că, uite, manual testerul care face, pur și simplu, și eficientizează timpul lui, să fie mai rapid, el utilizează un tool gen dat, cum ar fi test project. Noi avem și cazuri feedback reușit, atunci când persoane care făceau manual testing au reușit practic să acopere testare automatizată proiectul, nefiind familiarizați cu procedurile de codare. La interviuri nu îți predau întrebări, vă dați bine seama de ce, deoarece, după cum te-ați observat, noi practic am acoperit tot cu ajutorul la Codeless Automation în mai puțin de o oră jumate. Gen, poți fi întrebat dacă cunoști astfel de instrumente, care ar fi avantajele lor și așa mai departe. Dar asta ar fi un avantaj considerabil pentru o persoană care face manual testing și duce la un interviu. Pentru cel care face automation testing, el o să fi întrebat alte chestii, alte categorii de întrebări. Pe partea de coding și așa mai departe. Deci cum poate să extindă servicii, cum poate să facă o soluție scalabilă, fiabilă, care ar fi parametrii necesari în raport cu o soluție de testare automatizată, că aceasta să fie mai atractivă și mai flexibilă. Deci sunt mai multe aspecte care se întreabă la interviuri, dar skill-ul dat ar fi un avantaj doar pentru cei care fac manual testing. Dacă aici sunt oameni care fac manual testing în cadrul masterclass-ului, eu vă îndemn să vă adăugați în CV-ul vostru, eu mijlociți și acest skill. Ulterior, persoanele care îți vor intervieveze, dacă o să cunoască despre el, deoarece mulți nu cunosc, în cazul în care o să cunoască, o să vă trebuie un bonus pentru asta, sunt sigur. Andrei, dar ăsta, să spunem așa, Codeless tool ăsta, mai mult e recomandat, să înțeleg, pentru funcțional decât pentru UI. El și pentru, are și, deci spuneam că pașii ăștia care noi îi avem acolo în calitate de acțiuni, ei sunt creați sub formă de add-on-uri. Deci extensii. Extensiile sunt scrise în diverse limbaje de programare. Suportă Java, C Sharp, JavaScript și îmi pare că mai era un anumit limbaj de programare. Deci tu ca developer, în cazul în care ești blocat, nu poți face o acțiune, poți dezvolți propriul tău add-on. Odată ce tu ai dezvoltat add-on-ul tău și a fost aprobat, el este publicat în repozitorul lor public. Ulterior, alte persoane care se întâlnesc cu aceeași problemă ca și tine, pot să reutilizeze. Asta e ideea generală de deja cum tu folosești. Clar, mersi. Adică e util pentru a face o acoperire cât de cât pentru regresii, mai ales pentru e-comerț, unde sunt release-urile practic săptămânale. Primul lucru de obicei când se încerc cu testarea automatizată ar fi să identifici flow-urile de business cele mai importante pentru product owner. Gen, acelea care trebuie să fie verificate ori de câte ori ceva se întâmplă în cadrul aplicației. Ca să nu ne ducem în live cu greșeli enorme, da? Sau cu pagube serioasă. După care se merge deja pe pachet de regression îngust și pachetul regression extins. Eu aș sugera, dacă încercați sau dacă aveți proiecte în care faceți manual testing, să încercați să automatizați parte de manual testing și anume parte de smoke pack. Gen, ar fi 1-2 test case-uri din fiecare funcționalitate, astfel încât ori de câte ori voi faceți ceva modificări, să le rulați, să vă asigurați că lucrează bine. Ați observat că timp de execuție e destul de rapid, dacă o să faceți o soluție customizată, eu o să dureze mai mult. Deci, acolo până ce se inițializează browserul, durează mai mult, după care conexiunea asta dintre mediul local și mediul web durează mai mult. Sunt nuanțe. Da, aș spune, ideal totul pentru sanity checks la environment, de fapt. Da, dar dacă să revin și la întrebarea ta precedentă, că dacă putem testa UI-ul, din câte eu cunosc, sunt și pași în raport cu imaginile, pași în raport cu video-urile, pași în raport cu fișierile. Deci eu am reușit singur să încarc fișierii și să generez fișierii, de exemplu, random, cu test data, după care să le încarc și să verific că ele au fost încărcate cu succes pe platformă. Deci poți face niște acțiuni destul de avansate. Plus la asta poți să faci
comenzi în raport cu baza de date. Asta înseamnă că după ce tu ai făcut tot test case-ul tău și ai creat test data în cadrul sistemului, care ideal, conform standardelor de testare, ar trebui să fie șters odată ce test case-ul este executat, tu poți să conectezi la baza de date, execuți un delete și aceste test data sunt șterse. Deci asta ar însemna niște procedei destul de avansate, ți-aș spune, pentru partea de automation testing. Super, mersi. Eu zic să mai avem câteva întrebări despre ce s-a făcut acum la masterclass, adică partea practică, pentru că sunt mulți care au întrebări pe partea despre domeniu, în special despre ce întrebări se dau la interviu de testare pentru cei care fac testare automatizată, skill-uri, adică o să mergem pe partea mai mult de partea de job și dacă ca să nu ne întoarcem înapoi la partea practică, dacă mai are cineva încă întrebări pe partea tool-ului. Ok, dacă nu sunt întrebări pe partea de tool, eu vă recomand insistent să încercați să creați și voi un flow de testare, adică să creați cel puțin un test case în raport cu o aplicație pe care voi cel mai mult sau cel mai des o utilizați. Nu contează care este ea. De ce? Deoarece nu știm când acest tool o să devină cu plată și nu o să mai fie disponibil gratuit. Iar skill-ul de codeless automation testing este destul de eficient pentru a spori randamentul vostru atunci când o să lucrați în calitate de manual QA, fără să spun de abilități sau de skill-uri de coding. Dacă aveți posibilitatea să dedicați o oră, două, vă recomand să faceți cu insistență, vă recomand să faceți, deoarece puteți adăuga chestia asta în CV și o să vă aducă valoare. Mersi frumos, Andrei, pentru... Dima, cred că putem merge acum pe întrebările care țin de carieră, de movement și așa mai departe. Da, ok. Eu, spre exemplu, dau seama ce întrebări ar avea unii. Spre exemplu, hai, cele mai top, asta e adevărat că este mai ușor să intri în IT pe manual QA sau mai bine deodată să mergi la automation? De exemplu, asta ar fi una. Dacă ok, oameni, da, mersi, te-am înțeles. Oamenii toți au formule de învățare diferite. Sunt oameni care învață mai ușor din practică și alți oameni care învață mai ușor din teorie și după care aplică în practică. Personal, sunt omul care greșește sau începe cu practica, greșește și după care învață cum se face corect. Mie se pare că astfel eu învăț cel mai rapid lucrurile care trebuie să fie studiate. Dacă vorbim despre manual testing, mie se pare că e mai ușor. Deci, deoarece acolo este necesar să faci un training de vreo câteva ore, de exemplu, nu știu, un training cap-coadă, după care dacă îl repezi câteva ore, deja poți să te duci la un interviu, să încerci puterile. Evident că nu te angajează nimeni pur și simplu așa, știi niște chestii, noțiuni generale, fără a aplica chestia asta în practică. Deci trebuie să ai și un pic de practică în spate. Nu vorbim de experiență de ani și așa mai departe, deoarece în IT nimeni nu se uită la ani de experiență. Ei nu sunt de obicei relevanți cu skill-uri candidatului. Sunt oameni care au 10 ani de experiență și au skill-uri identice cu persoane care au avut sau au doar un an în spate. Respectiv, aveți nevoie de practică. Partea faină și cred că e cel mai interesant aspect din toată matematica asta, este prezența internship-urilor pe piață. Deci, în momentul de față, sunt un șir număr destul de impunător de companii care fac internship-uri. Și ele sunt gratuite, deci nu trebuie să plătești pentru ele. Asta înseamnă că tu te duci la internship și timp de 3 luni de zile, în majoritatea cazurilor, începi să aplici cunoștințele de manual și nemijlocit de automation testing. Sfatul meu numărul 1 este să încercați să mergi la internship-uri de automation testing prioritar. Dar nu ar semna asta și să neglijați pe cel de manual. Deci mergeți la automation, dacă nu treceți la automation, începeți cu manual. Nu încetați și nu încercați ca să mai vină șansă. Treceți ca manual, oricând aveți posibilitatea să faceți transferul spre automation. Dar asta ar dura ceva timp. Gen, dacă tu ai început ca manual, cred că poți transferi în automation în mod normal, hai să spunem așa, în decurs de un an jumate de zile. În timp ce dacă începi ca automation, tu deja ești automation și nu mai pierzi acel un an și jumate. Nu înseamnă că într-un an jumate de testare manuală, tu, de exemplu, o să faci chestii inutile sau o să pierzi viața. Din contră, sunt persoane care le place foarte mult analiza, comunicarea, identificarea aspectelor de business și poate continui toată viața să fac testare manuală, pe urmă test management și așa mai departe. Deci e ok să fii și tester manual dacă ți-ți place asta și dacă tu primești plăcere de la procesul de comunicare, identificarea bug-urilor în mod manual și așa mai departe. Dar dacă vreți să faci
pentru ulterior să mergeți în automation, încercați să aplicați la automation. Dacă nu treceți, deja mergeți pe opțiunea 2 de mână. Sper că am fost explicit. Dacă nu, Dumitru, spui, te rog, și mai repet încă o dată altfel. Nu, a fost superb. Pentru mine a fost superb, a fost de înțeles. Deci, mai avem o întrebare. Spre exemplu, dacă ne-am oprit deja la internship-uri, ce companii poți recomanda tu pentru internship în testing sau mai bine să spui care fac cele mai frecvent și merită de aplicat? Ok, deci sunt pe piața noastră jucătorii mari. Deci e vorba de companii care au mai mult de 100 de angajați în cadrul lor. Cred că e foarte ușor să identificați toate aceste companii. Sunt companii care organizează chestia asta destul de frecvent și probabil toți le cunoaște. Este vorba despre Endava, este vorba despre Allied Testing, este vorba despre GV Group, este vorba despre Amdaris și în mijlocie despre Code Factor, care la fel organizează internship-uri. Asta nu ar însemna că trebuie să neglijăm, pardon, am scăpat pentalogul. Asta nu ar însemna că trebuie să neglijăm celelalte companii. Internship-urile practic nu există. Mai mult ca atât, programele care sunt prezente în cadrul internship-urilor nu diferă foarte mult de la o companie la alta. Majoritatea cazurilor ele sunt foarte similare. Mult diferă, hai să spun, cultura companiilor și totodată timpul dedicat pentru instruirea internelor. Dar dacă vorbim despre companii din top 10, care, hai să spunem, le-am numărat și eu, probabil am scăpat și unele din ele, dar dacă vorbim despre ele, atunci ele toate oferă servicii foarte calitative pentru partea asta de instruire în cadrul internship-urilor. Deci dacă aveți oportunitate să accesați internship-uri din cadrul acestor companii, atunci faceți-o cu cel mai mare interes, deoarece, indiferent cum unde mergeți, o să aveți parte de succes. Aici o întrebare mai este că pentru a merge la un internship pentru automation, ce ar trebui să știe de inițial, adică de entry level-ul ăla? Ok, deci aici iar, vorbim deja despre diferite companii. Fiecare companie are un anumit nivel de intrare, de entry level în cadrul internship-urilor. Dar în majoritatea cazurilor vorbim despre companii internaționale. Deci ar fi necesar, în primul rând, să aveți, sau nu prioritar, dar ar fi bine să aveți o engleză, măcar de A2. Deci cu A2 deja poți să pornești la interviuri, cred că la companii care lucrează internațional. Diferă la fel, sunt companii care acceptă de la B1 sus și așa mai departe, dar cu A2 cred că se găsesc alternative. După care este necesar să cunoașteți un pic de parte din manual testing. Nu vorbesc aici de practică. Deci internship-urile sunt conceput pentru a oferi posibilitatea de a lucra practic. Asta înseamnă să aveți în spate noțiuni generale de SDLC, cum se dezvoltă un proiect, care sunt etapele lui ea, ce ar însemna SDLC, adică parte de testarea produselor, la fel etapele lui, ce ar conține un test case, care ar fi atributul lui ea, ce se întâmplă atunci când tu, de exemplu, execuți procedurile de testare și rezultatul actual obținut pe ecran nu este identic cu rezultatul așteptat în cadrul test case-ului, cum o deschizi tu bug-ul respectiv, ce detalii se indici și nemijlocit ce severitate, prioritate se stabilește. Cred că asta ar fi partea importantă să o cunoști pe partea de manual testing. Indiferent dacă tu mergi la internship de automation, tu trebuie să cunoști partea de manual testing, deoarece manual testing este la fel o parte esențială din teoria testării. Deci trebuie să o cunoască toți testerii care execută proceduri de testare în raport cu software. Când vorbim despre abilități de coding și așa mai departe, de obicei se verifică lucrurile de bază. Deci trebuie să posezi la nivel elementar, un limbaj de programare. Cel mai des sau cel mai căutat tip de limbaj de programare este OOP, orientat pe obiecte. Deci limbaj orientat pe obiecte. Asta ar fi Java și C#. Din piața Republicii Moldova, companiile care sunt activează și pe piață, cred că solicită mai mult Java. Dar nu e o problemă dacă cunoști altul. De ce? Deoarece contează logica și felul cum tu privești lucrurile. Mai mult decât limbajul pe care îl cunoști. De ce? În cazul în care ești acceptat la internship, timp de 3 luni de zile, tu să te acomodezi cu tehnologiile din cadrul companiei. Ar fi bine să aveți gândire analitică, gen dacă o să se acorde careva întrebări logice și să le puteți răspunde, e vorba despre întrebări simple, cum, sau care o să fie numărul minim de tăituri a unui tort pentru ca să-l divizați în 8 părți identice. Asta ar fi una dintre întrebări simple. Și ar fi un bonus esențial, cunoașterea tehnologie sau niște chestii elementare despre bazele de date. Asta înseamnă niște selectori, poate un join-uri, funcții agregate și cam asta ar fi entry level, cred, pentru companii.
pentru internship-uri în cadrul companiilor din Moldova. Este un beneficiu foarte enorm faptul că este necesar sau este o cerere sporită față de specialiști, mai ales în partea de automation QA și Manolson, dar pe partea de automation nu este un demand foarte mare, respectiv această direcție pieții impune companiile mari să creeze internship-uri, să le consolideze și nivelul de acceptare în cadrul internship-urilor nu este același care era, de exemplu, 3, 4, 5 ani în urmă. Pentru a obține nivelul de calificare este, hai să spunem, este posibil să accesați resurse gratuite pe internet, dar majoritatea dintre noi au formule de învățare, cum spuneam eu, diferite. Mulți dintre noi au nevoie de careva mentori sau instruiri specifice, da? La o anumită oră, în anumită perioadă de timp, să se întâlnească, să facă lecții pe partea asta. Cei care decid să schimbi cariera, de obicei, merg la cursuri de IT pe o anumită direcție, după care, la o anumită perioadă de timp, ei deja sunt pregătiți pentru internship. Dar sunt destul de, hai să spunem așa, rar, eu chiar sunt nerecomandat ca să mergi direct de la curs să fii angajat. De ce? Deoarece în cadrul internship-ului tu, practic, ești pus în încercări diverse. Dacă în cadrul proiectului tu ai lucrat pe o anumită tehnologie într-o anumită direcție, în cadrul internship-ului ți se oferă posibilitatea să înveți automation testing, performance testing, security testing, să cunoști teorie testării dintr-o altă perspectivă. Deci, eu totuși aș recomanda cei care fac cursuri, după cursuri să treacă și printr-un internship de 3 luni de zile. Asta ar însemna că, în cazul ideal, cursurile plus internship-ul ar dura 6 luni de zile. Deci în 6 luni de zile s-ar reuși transferul dintr-o direcție, dintr-un domeniu de activitate, în domeniul IT, partea de testare. Asta ar fi cazul optimist. Cazul realist ar fi 9 luni, iar pesimist ar fi un an, un an jumate. Eu de magadă am răspuns. Da, da, eu. E superb, nu? Pentru mine e ok. Adică eu știam toate astea dinainte, dar sper că cei care sunt acum le-a fost util. Noi am avut o întrebare scrisă pe e-mail dinaintea atelierului, este ce întrebări se dau la un interviu pentru un junior de QA Automation. Mm-hmm. Și pot să enumeri câteva? Da. Când vorbim despre interviuri, de obicei ele la fel, sunt diferite de la companie la alta. Fiecare companie are abordarea ei față de felul cum tratează candidații sau viitorii angajați. Dar în majoritatea cazurilor se urmărește partea de soft skills și hard skills, hai mai zic spus technical skills. Când vorbim technical skills, acolo este o listă cu lucruri pe care candidatul trebuie să le cunoască. Indiferent vorbim manual sau automation tester, se începe cu partea de SDLC. Deci o persoană care lucrează în domeniul IT ar fi respectabil să cunoască partea de SDLC, macar la nivel general, cum dezvoltă un proiect. Să începe colectarea cerințelor, să merge planificarea, proiectarea, dezvoltarea codului, testarea, nemijlocit deployarea sau livrarea și mentenanța. Asta ar fi aspectele de bază. După care este important să faci față la faza de SLC. Deci când vorbim de SLC, vorba despre un set de etape care fiecare candidat ar trebui să le posede foarte bine. Este vorba despre requirements analysis, ce implică această etapă, ce trebuie să facem noi ca parte sau ce acțiuni trebuie să întreprindem noi în această etapă și care ar fi rezultatele etapei de requirements analysis. Tradus în limba română, este analiza documentației la fel sau ceva de genul. După care mergem pe secțiunea de test planning, ce reprezintă un test plan, ce reprezintă o test strategie. Evident că la nivel de junior nu se așteaptă că tu poți face test planuri sau test strategie, dar ar fi normal să tu cunoști de ce avem nevoie de test plan și de ce avem nevoie de test strategie? Care și ce înseamnă? Deci strategia este un document high level, planul este ceva mai detaliat, care descrie riscuri, resurse, abordări, metodologii și așa mai departe. După ce se face planificare, adică pe test plan urmează faza de test case design, scrie test case-urilor. Uite, aici se oprește de obicei sau se aloc mai mult timp, deoarece de la un junior, QA, nu contează că e manual sau automation, se cere ca el să cunoască bine scrie test case-uri. Se dă exemplu concret cum scrie test case-uri, se întreabă tipul de testare, functional, non-functional, care ar fi tehnicile de scrie test case-urilor, vorbind despre experience-based, specification-based și așa mai departe. După ce se verifică cazul practic și partea asta, se merge pe environment configuration. De la un junior nu se așteaptă că el se poate configura mediul de testare. Nemijlocit să transferă direct partea de test execution.
Test execution prevede executarea test case-urilor, iar la acest nivel pot fi detectate bug-uri. Se încearcă, deci, pardon, dacă mai vorbește cineva, vă rog să deconectați microfonul, după care îți vă ofer cuvântul. Deci, la partea de test execution, se pune accent pe bug-uri. Fie îți dă întrebări, care sunt bug-uri care le-au găsit el vreodată, se încearcă să vadă cât de bine înțelege nuanța tuturor atributelor care le includem în bug. De ce avem nevoie de environment? Care ar fi diferența de severitate și prioritate? Dacă puteți de exemplu de bug-uri cu severitate înaltă, prioritate jos sau alt caz, ne mijlocesc să mai încearcă să vadă cât de bine poate găsi cauza unui erori acel candidat care vine la interviu. Gen, cum folosește DevTools și așa mai departe. Nu e o chestie atât de complicată cum o spun eu. În practică, de fapt, este mai simplă. După faza de test execution, urmează partea de test reporting și closure activities. Aici, de obicei, nu se prea da întrebări pentru candidații junior, deoarece este o chestie care țin mai mult de partea de management. Deci acolo se fac raportări și mai departe. Asta ar acoperi faza sau partea de manual testing. Se procede la partea de automation. Partea de automation, în primul rând, se încearcă să identifice posibilitatea sau să vadă dacă candidatul care vine în față are abilitatea de a scrie, de a înțelege o soluție de testare automatizată și de a contribui prin scrie test case-uri. Pentru asta, el ar trebui să cunoască cel puțin un, două design pattern-uri. Asta pentru poziția de junior. Ar fi bine să cunoască chestii elementare dintr-un limbaj de programare. Dacă vorbim despre Java, ar fi bine să cunoască tipuri de date din Java, să știe care sunt tipuri de excepții în Java, cum se tratează o excepție, care ar fi diferența dintre aruncarea excepției și tratarea ei. Dacă vorbim despre... Ce mai avem acolo la Java? Vorbim despre OOP. Principiile OOP ar fi bine să le cunoască în orice moment timp foarte bine și se poate explica. Diferența dintre overriding și overloading. Mai mult ca atât, ar fi fain să cunoască și careva tool-uri pentru testare automatizată. De exemplu, în Moldova se lucrează mai mult cu, sau specific proiect, nu tocmai în Moldova, dar și internațional se lucrează foarte mult cu BDD, Behavior Driven Development. Asta implică cunoașterea limbajului Gherkin, care exprimă orice fenomen prin formula given when when și nemijlocită a instrumentelor precum este Cucumber sau dacă vorbim despre C-Sharp, SpecFlow. Știind toate aspectele astea de bază din limbaj de programare, cred că ar acoperi partea de automation. Și nemijlocit urmează și baza de date. La baza de date deja am spus că trebuie să cunoască măcar principalele tipuri de relații dintre o bază de date relațională. Ar fi bine să fie familiar cu procedurile de select, să știi cum utilizează join-urile, care ar fi diferența dintre tipurile de join care există și nemijlocit să facă careva selectori mai complexe, care ar implica și clauza where și having, group by și așa mai departe. Sper că a fost explicit, dar dacă nu, mă întrebați careva aspect specific și răspund și întrebări concrete. Ok, până dacă se mă gândesc la întrebări legate de interviu. O întrebare destul de interesantă, dar ea cam aș da un exemplu, este dacă eu, spre exemplu, fac internship-ul la Amdaris, dar, nu știu, într-un final nu sunt angajat, mie mi se oferă un certificat de absolvire și ulterior mă duc la altă companie, da? Adică cât de valoros este acel certificat? Generally, în IT, certificatele, diplomele și alte chestii nu sunt la fel de importante ca cunoștințele și abilitățile pe care le posezi. Eu m-am angajat prima dată fără niciun fel de diplomă de licență. Am făcut asta în anul 2 de facultate. Respectiv, eu atunci nu aveam document că sunt specialist. Și nu cred că dacă aș fi avut, mi-ar fi oferit careva avantaje. Deci, pentru oameni din IT nu prea contează hârtiile pe care le avem. Faza importantă din cadrul internship-ului este cunoștințele pe care le desprindem. Gen, nu trebuie să ne ducem acolo pentru certificat, dar trebuie să ne ducem pentru cunoștință. Cred că este o chestie care acum se favorizează la nivel de market, de piață. Deci, nu învățăm pentru hârtii, dar învățăm pentru cunoștință și abilități. Când te duci la curs, te duci pentru specific 3, 4, 5 abilități care trebuie să le desprinzi din acest curs. Cei care au venit astăzi la masterclass, trebuie să ducă la acest masterclass cu cunoștințe de bază sau cel puțin să fii familiarizați cu codeless automation testing. Să știi ce înseamnă asta. Asta înseamnă, de fapt, și biletul de intrare la job. Să cunoști ceea ce urmează să lucrezi. Mai puțin contează ce hârtii ai. Sunt cazuri foarte multe când, de exemplu, termin internship într-o parte, dar acolo suplinindu-se toate locurile, nu ai fost un norocos sau poate n-ai acceptat tu oferta și n-ai fost angajat.
Deci tot timpul există alternative, internship-uri degeaba făcute nu există, nu există oameni care s-au dus la internship și au venit de acolo cu regrete. Majoritatea și-au găsit joburi în alte companii și au fost primiți cu căldură, mai ales că nu a fost necesar de investiți bani, eforturi și resurse în oamenii respectivi pentru a-i crește. Ok, perfect. Noi mai avem o întrebare, este legat dacă s-a făcut un curs de manual testing, merită să fac un curs de automation sau mai bine merge la un internship? Recomandarea mea este să încerci puteri la internship, indiferent dacă ai făcut sau nu ai făcut cursul. Dar dacă ai făcut, șansele ca să fii acceptat sunt mai mari. Deci, odată ce tu ai terminat cursul respectiv, îți sugerez să aplici, să te duci la interviu, chiar dacă nu o să treci, tu să afli concret unde cunoștințele tale scârțâie sau care este segmentul care trebuie să fie implementat și, nemijlocit, poți să faci și un curs de automation. Eu, de exemplu, aș face și cursul de automation și manual în același timp sau aș începe direct cu automation, iar partea de manual aș învăța independent. Deci, deoarece partea de manual include și mai multă experiență teoretică. Și poți să prinzi gratuit pe internet. Sunt o sumedenie de resurse gratuite unde putem să învățăm. În cazul dat, eu aș recomanda să mergi la toate internship-urile. În cazul în care nu o treci acum, o treci după ce o să faci curs de automation, dar sunt șanse destul de, aș spune, realistic să treci. Chiar și la un interviu de automation internship. Ok, să fac o paranteză. Nu de mult am avut o absolvire la MNLQA, adică la cursul nostru, și au fost reprezentanții de la Allied Testing. Și eu am spus că la ei, la internship, întâi faci pe două module. Primul este de manual testing și dacă tu, nu știu, tragi un pic să știi un pic de cod sau bază la ceva, poți merge pe partea de automation testing. Și adică mi se pare că poți să încerci, adică începi cu manual și dacă puterile tale duc spre automation, de ce nu? Și eu cred că timp de, el mi se pare că vreo 8 săptămâni internship-ul. Eu cred că în 4 săptămâni până ajungi la automation, eu cred că se poate depus baze la ceva. Da, eu pot să dau un pic detalii din experiența mea. Eu când am plecat la internship, eu am plecat de fapt să mă fac developer. M-am plecat la internship developer. Eu am fost refuzat de la multe internship-uri, de la mai multe. Dar am aplicat la internship development și cei de la Indava mi-au spus că, uite, nu ai trecut la development, dar ai fi bun pentru testarea automatizată. Ai vrea să încerci testarea automatizată? Și am spus, de ce nu? Și mi-mi place foarte mult testarea automatizată în momentul de față. Cred că atunci a fost o decizie care m-a afectat sau m-a determinat astăzi să iubesc un pic mai tare partea de IT. Deși când am plecat la IT, eu nici nu știam cu ce o să mă ocup. Deci am realizat asta abia în anul 2 de facultate, că trebuie să-mi caut undeva să lucrez. Ce știam atunci când am aplicat la internship? Practic foarte puține, aproape spre deloc. Cunoșteam doar chestii de bază. Probabil mă simțeam confortabil la bază de date, iar la nivel de limbaj de programare știam niște noțiuni de bază din C++ și C curat. E vorba despre tipuri de date și nu știam toate, dar știam numărul 3, int, string și gata. Și mai știam și o parte de OOP pe care am învățat-o cu vreo 2-3 nopți înainte de interviu tehnic pentru internship. Deși eu am învățat mai multe ori că am avut mai multe interviuri tehnice și cumva eram deja călit. Ideea e să încercați cât mai des, la cât mai multe oportunități și într-un moment dat o să fiți voi cei care alegeți oportunitățile, dar nu invers, oportunitățile să vă aleagă pe voi. Ok, o întrebare. Ok, întrebarea este ce skill-uri și ce certificări ar face valoros CV-ul sau portofoliul unui specialist de automation? Ok, pe partea de automation, dacă noi lucrăm cu un anumit limbaj de programare, ar fi bine să avem certificări relevante pentru programare. Dacă vorbim de Java, este OCA. Este OCA Associate și este Professional. Deci dacă le ai pe ambele, atunci ai putea fi un top contributor pe partea de tehnică. Dacă vorbim de testare, atunci recomand ca toți testerii să aibă ISTQB-ul. ISTQB-ul e chestie pur teoretică, dar cunoașterea ISTQB-ului îți permite să înțelegi procesele de testare corecte. Cum se face testarea, care sunt tehnicile, care sunt tipurile de testare care poți să le aplici în raport cu anumite situații, astfel încât să obții rezultatul necesar și să nu lași utilizatorul final să găsească bug-uri în locul tău.
Plus la asta găsești și noțiuni de bază, ce sunt testare, pentru ce faci testarea, care sunt principiile testării, de ce am avea nevoie de testare și care este rolul nostru. Este altă chestie când sunt important în cadrul proiectului, fiind capabil și sunt rezultat atunci când tu nu poți intervii sau nu poți aduce nicio soluție pentru a redresa situația. Dacă vorbim despre alte certificări, nu. Pentru mine cred că a fost utilă și partea de Scrum Master, dar ea nu se referă tocmai la partea de automation, ea se referă mai mult la partea de management. Tehnici ar fi, vin deja pe diferite tehnologii, dacă vorbim despre AWS sau Azure, ce mai avem acolo, probabil ceva legat de DevOps, asta ar face valoare adăugată pentru CV-ul nostru. Dar inițial, cred că ar fi bine să, dacă aveți oportunitatea să vă focusați pe OCA, Oracle Certificate Associate, ceva de genul. Ok, mersi. Vreau să trebuie de STQB, adevărat că dacă lucrez, e posibil compania să achite STQB-ul sau SMIT-uri. Sau depinde. Deci, evident depinde. Depinde cum sunt și familii din arci, mai multe chestii depinde. Ok, deci dar depinde. Când vorbim despre companii, companiile mari din Moldova sau, hai să spunem așa, sectorul IT și companiile care activează în Republica Moldova oferă, eu ar spune, condiții avantajoase pentru angajaților, majoritatea dintre companiile IT. Toate companiile care eu am fost și sunt în momentul de față, există beneficii și nemijlocit, există și astfel de încurajări. Deci toate certificările care noi le susținem sunt acoperite de către companie. Companie are interes ca angajații să crească, că angajații sunt confortabili și totodată angajații să aducă valoare prin cunoștințe pe care le au. De ce companiile susțin? Mai mult ca atât, companiile vin și cu alte seturi de avantaje. Nu doar acestea. Vorba despre etichete de masă, vorba despre biblioteca companiei din care putem împrumuta cărți, vorba despre training-uri și așa mai departe. Deci, cumva, cei care sunt încadrați în domeniul IT beneficiază de un set de beneficii mult mai largi decât alte sectoare ale economiei din Republica Moldova. Cred că asta este și un argument foarte bun pentru care majoritatea oamenilor vor să vină IT, nu doar pentru bani. Dar și banii sunt un factor important. Aici o întrebare legată dacă după un curs de Java se poate de aplicat la un internship de automation QA? Sau, spre exemplu, dacă cunoști un limbaj de spre exemplu, Java, poți să aplici la un internship de automation? Da, sigur. Cazul meu. Eu cunoșteam, ok, nu cunoșteam eu Java, cunoșteam o leac de OP doar. Și probabil diferența între overloading și overriding și am aplicat și am reușit. Deci, dacă vă simțiți, cunoașteți un pic de, aveți un pic de skill de bază, încercați să mergi la internship-uri, o să fiți refuzat, e o chestie normală, în viață primește și refuzuri, probabil mai multe ca accepturi, deci nu vă descurajați, mergi la internship-uri, dacă nu sunteți acceptați, faci cursurile și după cursuri ați putea să, de fapt sunt sigur că după un curs de automation testing trebuie să fiți acceptați în cadrul internship-urilor. Sau cel puțin nu văd cum ar fi să înveți timp de 2 luni și jumătate de zile, să înveți chestii elementare și chestii de bază care trebuie să le cunoști, în unii cazuri chiar și mai mult decât trebuie să cunoști, ca într-un final să nu treci cursul sau să nu treci interviu de angajare. Dar sunt și, cu părere de rău, probabil și istorii negative atunci când oamenii nu trec. Dar nu trec deoarece nu au acordat suficient timp. De ce? Pentru că pe lângă cursuri noi mai avem și alte chestii, situații și la cursuri, de exemplu, alocăm doar o oră jumătate, două pe zi, după care lecții pentru acasă nu le facem, de studiat independent niciodată nu mai facem și trezești într-un moment dat că doar am cheltuit banii pentru cursuri. În momentul de față, sau hai să spun în astfel de cazuri, cred că nici cei care prestează servicii de cursuri nu sunt fericiți la fel cum nu sunt fericiți nici studenții. Ar trebui să fie o dorință din ambele părți. Atât din partea celor care predau cursul, ca oamenii să preia cunoștințele, cât și din partea celor care plătesc pentru astfel de servicii, ca ei să învețe și să obțină rezultatul dorit. Vă spuneam că la interviuri, indiferent că e de angajare sau de internship, nimeni nu se uită la foiți în spate sau nu se uită la trecut. Poate să fie considerat bonus, da, prezența unui hârtiuț sau anumite experiențe într-un anumit domeniu, dar nu este un factor decisiv. Factor decisiv sunt cunoștințe și abilitățile.
Acum nu se plătește hârtiuță sau nu, ca un neosovietic să te duci pe atunci să faci chestii de-astea de îndreptare, să iei la lucru. Eu cred că am fost explicit. Da, și deja dacă vorbim de hârtiuță, avem o întrebare dacă studii superioare, că cerințe există în general și Igor se referă dacă, adică la companiile care le-am menționat mai sus legat, cred că de internship și deja la companiile mai mari. Am avut foarte mulți colegi care veneau din domenii cu totul diferite. Am avut colegi care au început activitatea la 18 ani și la fel, la 18 ani nu poți să ai universitate absolvită. Deci, parte de piață sau piața locală, noi nu, importanța diplomelor nu este relevantă, dar cunoștințele obținute la universitate de obicei sunt utile pentru a trece stadii de practic sau, în unii cazuri, dacă noi suntem foarte harnici la universitate, noi putem să fim direct angajați. Deci, depinde fiecare dintre noi și de capacitatea noastră de a absorbi informația. Universitățile sunt utile prin faptul că pun la dispoziție aceste abilități de bază primare pe care noi ar trebui să le avem pentru a trece la un internship. Mai mult ca atât, universitatea ar putea fi utilă atunci când noi nu suntem siguri de domeniul pe care îl selectăm. Deci acolo ai 3 ani de zile la dispoziție sau 4 ani de zile în care tu poți să înțelegi care sunt secțiunile IT-ului. E vorba despre project management, development, parte de front-end, back-end, vorbim despre specialist în bază de date, vorbim despre tester manual, tester automation, business analyst și așa mai departe. Deci universitatea o văd mai mult ca la o călăuză care îți oferă posibilitatea sau îți dă skill-uri de bază pentru toate domeniile. Ulterior, tu oricum ar fi bine să urmezi un stadiu de internship ca să obții un preț de start mult mai bun. Contează foarte mult prețul de start cu care tu pornești. Și cazul cel mai favorabil, eu cred că e acela când noi terminăm internship-ul. Deoarece atunci, după internship, tu dispui de un boost destul de mare de abilități și skill-uri care sunt plătite. Acum, valoarea diplomii. În realitate nu ți aduce, sau prezența documentului nu ți aduce nicio scutire. În Moldova, noi activităm după legea parcului IT. Salariul brut este identic cu salariul net. Suntem impozitați după o formulă unică, adică nu suntem impozitați noi deloc. Dar compania este cea care suportă cheltuielile de impozitare pentru o formulă unică. În alt stat, cum este România, prezența unei diplome din domeniul IT o să vă fac scutiri la partea de impozitare. Asta e ideea generală. Deci, dacă nu aveți universitate, tot e ok. Trebuie să aveți măcar dorință. Dorință și perseverență. Okay, am o întrebare, vă rog. Da, sigur. Sunt profesoară de fizică și informatică la liceu. Aș fi vrut să întreb cum pot ajuta elevii să meargă pe calea cea dreaptă, să ajungă oameni specialiști în IT-tehnologii. Eu mă refer la următorul lucru. Noi evident că participăm la diferite concursuri la nivel național, inclusiv First Legalism, probabil cunoașteți, da, și elevii sunt foarte mult interesați în IT-tehnologii, programare, testare, realizarea software-urilor, etc. Mai departe este o ruptură între liceu și studii superioare. Cum noi, profesori, putem ajuta elevii să ajungem la un numitor comun? Vă rog. Este mult de întrebare. Faptul școală pentru mine este un subiect destul de sensibil. Mie îmi place să predau și mie îmi place să învăț la profesor. Eu am avut parte de profesori foarte buni și ceea ce m-am învățat prin profesori mi-a fost foarte util. Dar m-am învățat, în primul rând, să am gândire analitică. Deci vorba despre persoane care se încadrează mai bine în domeniul real sau domeniul științelor umane. Nu înseamnă că cei care fac științe umane nu poate să-și găsească locul în IT. Sunt foarte mulți specialiști de științe umane care fac IT-ul. Cum poate, de exemplu, lecția de informatică să ajute pe copii? Prin lecție, sau mai bine spus, prin probleme de logică. Este un aspect foarte important. Dacă vorbim de QA, mega important, parte de analiză, acordarea atenților la detalii, soluționare sau identificarea soluțiilor. Dacă o luăm programul care este acum existent la școală, îmi pare că s-a atinge mai multe aspecte legate de programare. Începând cu Pascal, care noi spunem că este inutil,
Mai este și partea de HTML care se învață în clasele 11-12, dacă nu greșesc. 12 doar și puțin de tot avem vreo 10 ore, nu mai mult. Exact. Eu cred că ar fi mai bine sau, dar iarăși dumneavoastră vă abateți la curriculum, dar ar fi mai bine să permiți oamenilor sau copiilor să studieze mai mult partea asta de front-end, adică de HTML. Este o chestie simplă, ușoară, dar le permite lor să înțeleagă că uite care este efectul lucrurilor lor. Ce pot îi face doar ei singuri, da? Și cum îi pot oferi servicii. Evident că înainte de 18 ani specializați doar oamenii super talentați, dedicați, noi spunem la copiii respectiv Wunderkinder, care lucrează acasă, de obicei particip la olimpiade și au premii de locuri și mai departe. Oamenii normal trec prin fazele astea de viață în mod ordinar. Deci urmează după asta să fac studii superioare sau ar putea să fac cursuri, dacă nu urmează studii superioare, cursuri de specialitate. Deci nu știu chiar și la Tecul Academy. Dacă el îndrăgește parte de HTML și front-end development, atunci poate merge la un curs, după asta poate merge la un internship. Am avut colegi care nu au făcut universitate și au mers direct după liceu la cursuri și nimijocet la internship-uri. Ați putea să încercați să le predați și un pic de testare sau măcar să le spuneți cât e de simplu să faci testare. Eu de ce cu asta încep? Eu da, dar, evident, asta și ideea a fost interesantă destul de fapt că noi avem, de exemplu, chiar mi-a impresionat, prima dată m-am accesat la cursul dumneavoastră și sunt administrator a site-ului liceului, evident că aș fi vrut să ajung la o testare, să văd dacă într-adevăr persoane, părinți, elevi, nu contează, care fac acces la site, ajung cu întrebări la locul de destinație, hai să zic așa. Eu nu sunt administrator de bază, fiindcă nici nu știu cum să vă explic mai corect. Da, sunt doar redactor, da, hai să zic așa. Da, aș fi vrut să văd dacă ajunge informația până la locul de destinație. Evident că m-a impresionat foarte mult lucrul acesta și evident că am să mă mai gândesc un pic dacă o să-mi permiteți să ajung și la dumneavoastră cu întrebări individuale, deoarece, într-adevăr, este vorba de unele lucruri noi pentru noi și la nivel de liceu lucrurile acestea nu se cunosc. Sunt doar câțiva elevi care într-adevăr cunosc lucrul acesta în profund. Vă mulțumesc foarte mult pentru cursul dumneavoastră, într-adevăr a fost foarte util și chiar vă mulțumesc că lucrați în domeniul respectiv și ne ajutați cu unele informații utile. Mulțumesc mult! Noi vă mulțumim pentru feedback-ul călduros și bun. Ne încurajați să facem lucruri mai departe. Dacă revenim la întrebarea dumneavoastră, eu v-aș recomanda ca înainte ca copiii să părăsească liceul, să aibă loc măcar o lecție de orientare profesională cu partea de IT, să le explici cineva direcțiile principale din IT, care sunt oportunitățile lor, deoarece atunci când eu am ales IT-ul, l-am făcut din greșeală, probabil, neavând alternative sau nevăzând perspective în celelalte domenii, cum ar fi juridic, medicină și așa mai departe, din cauza abilităților care eu le posedam atunci. Deci, o lecție în care copilor să fie explicat care e diferența de front-end, back-end, ce ar însemna, de fapt, un specialist în testare și un specialist în partea de project management, care ar fi salariile, care ar fi oportunitățile de dezvoltare la nivel internațional și așa mai departe, atunci eu cred că ar fi foarte util pentru ei, ca ulterior să-și aleagă profesie mai ușor. E o idee perfectă, dar cum să ajungem la dumneavoastră ca să veniți cu aceste recomandări la noi? Eu pot să intervin un pic. Da, vă rog. Da. Puteți să ne scrieți pe mail. Pe general mai este și programul Tech-ul în fiecare școală, în care da. nu știu dacă ați aplicat sau școala a aplicat. Noi am aplicat, dar la noi nu a ajuns. Cred că suntem în rând. Posibil, acolo sunt lecții de design grafic, proiectare și dezvoltare web, este programe, algoritme și C++, adică sunt mai multe programe și sper că vă ajunge în școala voastră și e destul de interesant. Da, noi am câștigat, apropo, așteptăm în mai departe rezultatul care va fi. Așteptăm cu nerăbdare. Noi am intrat în cursul ăsta deja, acum recent. Mulțumesc! Perfect. Deci, Andrei, dacă poți, au fost câteva întrebări de cursul de Automation QA care îl facem noi la Tecul Academy, dacă poți să-i faci așa un trial version despre ce este. Ok.
O să încerc să fiu suficient, deși nu tot timpul reușește. În momentul de față, cursul de automation cuprinde 25 de ore. Prima secțiune, de fapt, implică explicarea proceselor fundamentale de manual testing. De ce? Deoarece este absolut important ca oricare automation tester să cunoască și aspecte generale de SDLC, SDLC, cum scrie test case-uri și să raporteze bug-uri. După care începem cu cunoștințe sau cu învățarea unui limbaj de programare OOP. Este vorba despre Java, care este aplicat practic în majoritatea companiilor. Durează acest lucru, cred că vreo 8 ore, în jur de 8 ore. Se învață treptat. Avem, în cadrul cursului curent, avem persoane care vin din domenii absolut diferite și persoane care au și un pic de background, care au încercat să învețe individual sau care au fost deja sau au ratat careva interviuri la internship-uri. Și nemijlocit am observat că majoritatea dintre ei se descurc foarte bine. Cel puțin am văzut cod din partea la toți. Codul lor a fost analizat sau la cadrul fiecărei lecții ei fac modificări la codul pe care îl scriu continuu și eu îl analizez. Deci avem progrese destul de bune. Eu cred că cei care îndeplinesc timp pentru casă o să aibă succes la etapa de intervievare la internship-uri. După care începem sau după ce învățăm limbajul, bazele limbajului de programare Java, studiem și crearea unei soluții de testare automatizată. Acest lucru este făcut în majoritatea internship-urilor. Noi, când sau cel puțin absolvenții cursul nostru, atunci când o să plece la interviuri, deja o să aibă cunoștințe generale sau cel puțin o să știe cum se face acest lucru, înainte chiar să-l facă. Deci o chestie destul de importantă, deoarece îți duc un bonus considerabil la aceste interviuri, fiind după leacă mai bine pregătiți. În decurs de vreo 10-12 lecții, urmează ca toți studenții să creeze o soluție de stare automatizată a interfeței UI. Asta implică, de fapt, utilizarea diferitelor instrumente, cum ar fi Cucumber, Gherkin, limbajul Gherkin, Maven pentru tragerea dependenților și nemijlocit implică și aspecte de lucru cu Git, deci cu instrument de versionare a codului. Probabil sunt lucruri destul de strani sau, hai spune, străini, dar odată ce le folosești, le înveți. La fel cum începi a cunoaște persoane care sunt în jurul tău. La final de curs este prevăzut să studiem și partea de API testing, adică testarea backend-ului și ne mijlocim finisem cu o demonstrație practică a instrumentului JMeter, care este folosit în testare de performanță. Deci în cursul de automation se urmărește studierea bazelor de manual testing, accederea, sau mai bine spus, posesia la nivel fundamental a cunoștințelor de unui limbaj de programare Java, crearea unei proprii soluții de testare automatizată a interfeței UI, familiarizarea de bază cu testarea API prin intermediul instrumentului Postman și după care familiarizarea sau la nivel de cunoaștere se prezintă JMeter-ul. După cursul dat, persoanele care o să aplice la un internship probabil o să simtă destul de confortabil pe aceste subiecte și le-ar rămâne să completeze cunoștințele cu niște chestii de bază legate de bazele de date, iar engleza le-ar fi cereașa de pe tort care le-ar permite să obțină o ofertă favorizantă, aș spune eu. Mersi, mersi. Și încă o întrebare a fost când se planifică cursul. Noi când avem o dată exactă, prima ediție se termină, se finalizează acum în mai, la început de mai. Eu cred că viitoarea ediție va fi sfârșit de mai, început de iunie, încă nu este nimic bătut în cuie. Dar dacă vreți, vă puteți preregistra pe site, eu am trimis link-ul, puteți să vă preregistrați, noi să vă mai sunăm, o să vă întrebăm dacă confirmați prezența, deci nu trebuie să achitați nimic înainte. Și plus la toate că dacă veniți la curs, prima săptămână ar fi cumva gratuită, nu trebuie să achitați primele trei lecții, adică veniți primele trei lecții la curs, iar ulterior vedeți dacă vă place ceea ce faceți și după care se face achitare de multe ori, adică așa se întâmplă. Deci, nu știu, nu avem acolo ceva mic scris în vreun contract, ceva de sub sau ceva de genul. Dacă mai sunt ceva întrebări legate de automation testing sau de testing sau dacă mai sunt, luăm ultimele două întrebări sau chiar ultima. Vedem, vă mulțumesc, mulțumim și voi. Mulțumim în primul rând că ați stat până atât de târziu cu noi. Pentru că înțeleg că este joi, aproape weekend, chiar aproape weekend, știi, joi e un weekend mai micuț. Deci cursul va fi offline. Încă nu cunoaștem, sincer nu cunoaștem.
dacă va fi offline sau nu, dar noi la Tech Academy avem și cursuri offline și cursuri online, deci noi încă nu cunoaștem. Cam așa. Bine, nu mai avem întrebări, mulțumim tuturor. Dacă mai sunt oameni, chiar aș vrea să vă întreb, să fac un feedback, dacă a fost masterclass-ul greu, partea de Codeless Automation să puneți 3, dacă a fost accesibil 2 și dacă a fost easy să puneți 1. Chiar mi-e interesant cum ați înțeles. Așa, 1, 2, 1, 1. Ok, not bad. Superb. Mă bucur că ați înțeles ce aici s-a spus astăzi. Și Andrei, dacă mai ai tu ceva, un cuvânt de seară bună și... Seară bună. Mulțumesc frumos la toți cei care s-au alăturat. Pentru mine contează faptul că voi sunteți dorici de a cunoaște lucruri noi. Eu sunt sigur că o să vă aduc plus valoare, fie că lucrați acum sau urmează să lucrați în viitor în domeniul respectiv. Tot timpul când o să vă ciocniți cu situații că nu aveți timp și aveți mult de lucru, să vă gândiți că există o soluție de Codeless Automation care ar putea să vă faciliteze un pic lucru. Dar dacă o să uitați, atunci și o să-mi pară greu pentru voi. Seară bun și baftă la toți cei care caută de lucru, cei care găsesc de lucru, la fel. Succes, bye-bye! Mersi, seară bună! Seară bună! Seară bună.